Dima Shcherbakov era un om destul de înstărit. Încă din școală, colegii lui îi spuneau deputat, dar mai mult din cauza costumului său negru și a cravatei roșii, pe care le purta mereu, indiferent de vreme, fie iarnă, fie vară. Părea că acest costum era singura lui haină, dar nu era așa. De fapt, avea 5 costume. Iar cravatele? Avea o colecție impresionantă, de la un simplu papion negru până la o cravată roșie cu flori. Desigur, Dima nu a devenit deputat, dar această așa zisă aristocrație a rămas cu el pentru totdeauna. La o vârstă mai matură, aproape de 30 de ani, a început să colecționeze ceasuri. Ce altceva să facă un om înstărit care și-a construit cariera pe artă? Da, exact pe artă. Cum ar putea un om care cunoaște cultura și se pricepe la pictură și cărți să câștige atât de mult? Dar, totuși, putea. Un exemplu minunat era Dima Shcherbakov. Profesii umaniste sunt adesea subestimate de societate, dar este greșit, deoarece arta este mult mai complexă decât matematica și tehnica. Aici trebuie să știi să simți. Dacă ar fi devenit procuror sau deputat, nu ar fi dobândit niciodată această abilitate. Dar a făcut alegerea corectă, a urmat chemarea inimii sale. În timp ce colegii săi de clasă se străduiau în birouri sufocante, el ținea prelegeri, vizita muzee, organiza seminarii și apoi a devenit un critic de film cunoscut. Toate aceste activități, desigur, au început să-i aducă un venit considerabil. A cumpărat o casă frumoasă la marginea orașului, o casă înconjurată doar de pădure de brad. Aceste copaci îl linișteau mereu. Găsea liniște în foșnetul ramurilor, în mirosul acelui loc, în atmosfera sa. Adesea, stând lângă șemineu și citind o carte, se uita la priveliștea din fereastra sa panoramică, parcă invidiindu-se pe sine. Era cu adevărat impresionant. Alături de el stătea câinele său credincios, de rasă regală, care își mișcă încet coada, așezându-și capul inteligent pe genunchiul stăpânului și, privind la întinderea din fața lui, părea că simte și el puterea și măreția acelui loc. Era cu adevărat ceva mistic, special. Uneori, se așeza la poalele unui brad, privea în sus și acolo era o bufniță. Și această pasăre măreață și înțeleaptă se uita la el, iar el nu își lua ochii de la ea, fie că era frică să nu o sperie, fie că într-adevăr comunica cu această ființă misterioasă. Dima le povestea fiicelor sale deja adulte despre impresiile sale. Ei bine, din punctul meu de vedere, viața în oraș este mult mai bună. Cel puțin, aici nu voi întâlni cu siguranță maniaci, râdea fiica cea mică, Anna, punând un cup de zahăr în ceaiul verde. Oh, te-ai uitat prea mult la filme de groază, acum te comporți ciudat, răspundea cea mare. Ambele fiice aveau deja peste 20 de ani, iar lui Dima tocmai îi împlinise 50 de ani luna trecută. Arăta foarte solid pentru vârsta sa. Uneori, fetele îl numeau tata vintage. Dima râdea. Nu era deloc deranjat sau supărat. Din contră, îi plăcea să îmbătrânească, să acumuleze experiență. Cu fiecare an devenea tot mai bun, exact ca un vin franțuzesc scump din pivnița sa. Ei bine, Diana, care este părerea ta despre asta? Râdea Dima, încrucișându-și mâinile în mod serios. Despre ce? Întrebă cea mare, așezându-se în sfârșit la masă. Îi plăcea ceaiul, dar a turna în fiecare cană era o adevărată tortură, deși erau doar 4 persoane la masă: tatăl, sora, ea și soțul ei. Dar, totuși, tatăl și sora ei erau oaspeți la ea astăzi, așa că trebuia să se comporte ca o adevărată gazdă. Ei, unde ai vrea să locuiești? A explicat Dima întrebarea, fără să-și desprindă privirea serioasă de la fiică. Ei, mie aici îmi este confortabil. Orașul pentru mine este un loc al oportunităților. Ce aș face eu în pustietate? Nu știu nici eu cum să răspund la asta. Tata, eu nu sunt tu, care citești o carte, povestești despre ea întregii lumii și o critici cum trebuie și pentru asta primești 50.000. Dima a râs. Exagerez puțin. Diana, venitul meu principal provine din prelegerile pentru studenți. Și pe ele ai strâns o avere. Cu un ton sarcastic a observat Anna. Oh, te rog, ce avere! Ei bine, am cumpărat o casă în pădure. Ce-i cu asta? De fapt, eu sunt un profesor obișnuit care predă studii culturale. Aha, și te ocupi și cu caritate, și ai cumpărat apartamente în centrul orașului pentru cele 2 fiice ale tale, a râs soțul Dianei, Serghei.
Și vă recomand și vouă, a insistat Dima. Între noi fie vorba, eu și Alexei mergem în fiecare săptămână la orfelinate. Nu-ți poți imagina câte haine se adună după spectacolele de teatru. Apoi le refac costumele și obțin haine excelente pentru copii, a observat Anna. De altfel, unde este Alexei? Nu l-am mai văzut de mult. Unde este ginerele meu? Se făcea că se indignă Dima. Tata, l-a împins Anna. În primul rând, el nu este ginerele tău. Și, în al doilea rând, ți-am spus la început că este puțin răcit și nu a putut veni. Dar eu nu am fost la început. Am întârziat. Știi ce ambuteiaje sunt vineri seara? Aha, ambuteiaje numite magazin de flori, a zâmbit Diana, dând din cap spre cele 3 buchete din vaze pe care le-a dăruit tatăl. Dima s-a făcut chiar puțin rușinat, dar nu a dat de înțeles, ci a râs împreună cu toți. Iubea fiicele sale mai mult decât viața. Ele erau singura lui amintire despre soția sa decedată, Natalia. Ce asemănare aveau cu această femeie minunată! La fel de bune și receptive, frumoase și în același timp incredibil de drăguțe. Dima se străduia să facă totul pentru ele. Considera că este datoria lui ca tată. Le asigura apartamente, le oferea mereu bani, dar fetele refuzau. Ele voiau să obțină totul cinstit, prin munca lor, iar tatăl le înțelegea. Era foarte mândru de fiicele sale, care aspirau atât de mult la independență. Au trecut câteva minute și Dima a întrerupt din nou tăcerea. Când voi avea nepoți? Toți aproape s-au necat cu ceaiul, apoi au râs cu voce tare. Tata, ești un glumeț astăzi. Ai decis să te faci comedian? A spus Anna, înnecată de râs. De ce nu? Nu vreți să-mi dăruiți moștenitori? Tata, noi suntem moștenitorii tăi. Cred că este prea devreme să ne gândim la nepoți. Ele au împlinit doar 23 de ani. Ea este încă o fetiță, la fel ca și mine. A răspuns Diana. Da, dragi mei, aveți dreptate. Dima s-a întristat puțin la sfârșitul ceaiului. Rare ori petrecea timp cu familia sa. Toți erau acum ocupați cu formarea propriilor familii. Dima se uita la acest cuplu fericit, Diana și Serghei, se uita la Anna, care zâmbea, privind la ecranul telefonului ei. Cu siguranță, i-a scris iubitul. Și Dima se gândea la el însuși cu o oarecare tristețe. La cât de singur era și, poate, chiar nefericit. Aceste gânduri l-au urmărit până la conacul său. L-a întâmpinat singurul său prieten credincios, câinele Fred, care avea deja 3 ani. Dacă ar fi să calculăm în ani umani, avea aproximativ 21. Ce tânăr în floarea vârstei! Dima s-a așezat lângă șemineul său preferat. Fred s-a așezat imediat lângă el. Probabil că așa este soarta noastră, Fred, să fim singuri, a spus Dima. Probabil că vrei o prietenă. Îmi pare rău, prietene, dar nu am nevoie de căței. Toate orfelinatele sunt deja îngrijorate de ele. Și nu trebuie să aducem pe lume mai multe câini nefericiți. Amintindu-și de orfelinate, Dima s-a dus la masa rotundă și a găsit o scrisoare de la orfelinatul pentru câini Viața Nouă. Recent, Dima a donat acestui orfelinat 100.000 de ruble. Suma nu era foarte mare, dar era mai bine decât nimic. Dima nu era o persoană zgârcită, pur și simplu îi plăcea să-și împartă veniturile corect și își împărțea banii între multe organizații. În scrisoare se spunea: Dragă Dima Șkerbakov, suntem foarte recunoscători pentru această mare contribuție la orfelinatul nostru pentru animale fără stăpân. Vrem să vă exprimăm recunoștința noastră și, ca un cadou, vă trimitem o zgardă. Este foarte rezistentă. Câinele dumneavoastră va fi cu siguranță bine îngrijit. În plic se afla, într-adevăr, o zgardă cu țedi. Dima a scos-o și a râs. Îți dai seama, ei cred că o voi pune pe tine. A arătat spre zgardă câinelui, în timp ce acesta o mirosea cu interes. Ei s-au obișnuit atât de mult să limiteze libertatea animalelor, dar lor le trebuie atât de puțin. Doar aer curat și suficientă libertate de acțiune. Raționa Dima, a suspinat trist, s-a așezat pe canapea și a început să-și pregătească raportul pe care trebuia să-l prezinte la prelegerea de săptămâna viitoare. A trimis invitații tuturor cunoscuților săi, familiei, rudelor, studenților săi. Prelegerea avea loc la Muzeul de Artă Modernă.
Dima a trebuit să se trezească aproape la 5 pentru a nu întârzia la propria sa prezentare. Desigur, nu doar el a vorbit acolo. Critici, lectori, profesori, scriitori, istorici ai artei și alți oratori au venit din tot orașul. Adesea, Dima se simțea inconfortabil în astfel de companie, dar astăzi a încercat să-și înfrunte timiditatea. Până la urmă, era și el profesor, iar gândurile lui aveau dreptul să fie exprimate alături de celelalte. Bună ziua, Dima Vladimirovici! A strigat una dintre studentele sale dintr-un colț al sălii. Ea alerga spre el cu un zâmbet larg pe față. Dima o remarca foarte mult pe această fată din rândul celorlalți studenți. Nu doar că înțelegea foarte bine arta, dar și aspectul ei era pur și simplu uimitor. Semăna cu un elf, cu părul alb ca zăpada și urechile ascuțite. Fața ei era foarte rafinată, iar profesorul, deși nu era un susținător al genului de masă, nu putea să nu își amintească de filmul Hobbitul, unde erau reprezentate elfii veșnic tineri și frumoși. Bună ziua, Sofia, a zâmbit Dima. Cu ce te pot ajuta? Prelegerea va începe în aproximativ 30 de minute. Voiam doar să vă întreb. Când va fi seminarul? Cu grupa. Întreba Sofia. Sincer, nu m-am gândit încă. Nu cred că voi putea veni miercuri la cursuri. Dar, cu siguranță, săptămâna viitoare așteptați-mă. Și, de asemenea, te rog să-i anunți pe ceilalți că va fi un examen. Fata aproape că a strălucit de fericire. Examenele la Dima Vladimirovici erau întotdeauna foarte distractive. Nu era o activitate plictisitoare, unde profesorul era chemat la tablă ca la o execuție. Nu, totul se desfășura complet diferit. Se așezau în cerc pentru a se vedea în ochi și toți răspundeau la întrebări pe rând. Iar primăvara, aceste examene se desfășurau chiar în aer liber, ceea ce era și mai minunat. Sofia adora lecțiile lui Dima Shcherbakov. Acest profesor avea cu adevărat ce să spună, iar fata se concentra la fiecare cuvânt al său. Sunt foarte onorat de această atenție, a recunoscut Dima, aproape că s-a înclinat. Sofia era cu adevărat studenta lui preferată. Dima avea mari speranțe în ea. Era foarte capabilă și muncitoare. Își făcea toate referatele, adesea aducea materiale interesante pentru studiu, iar ei le discutau împreună cu colegii de grupă. Nu era o facultate, ci un vis. Și toate acestea datorită lui Dima Shcherbakov. Sofia a sărit de bucurie și a alergat spre scenă. Dima a mers și el încet în acea direcție, admirând în același timp picturile unor artiști contemporani minunați. În trecut, nu înțelegea stilul lor, limbajul lor, dar într-o zi a decis să participe la o prelegere foarte discutată, care i-a schimbat complet concepția conservatoare despre artă. De atunci, a început să frecventeze mai des astfel de expoziții. Îi plăceau conceptele în sine, limbajul creatorilor. Aceștia își exprimau sentimentele prin forme sau compoziții ciudate. Multe persoane nu înțeleg arta contemporană, dar dacă te uiți mai atent, arta este sentimentele prin care autorul se exprimă. Poate fi oare exprimarea sentimentelor supusă legilor logice? Nu, este imposibil. Sentimentele noastre sunt un haos, impulsivitate, haos. Este o explozie de emoții, un foc de artificii, o avalanșă, un flux tumultuos. Asta este arta adevărată. Nu înseamnă că Dima a încetat să se mai intereseze de operele clasice și că a început să vizioneze doar drame contemporane și să citească cărți din acest secol. Dima încă prefera, mai presus de toate, pe Shakespeare și adora pe Pușkin. Dar timpul trece, arta și cultura capătă nuanțe complet noi. Și pentru a se adapta noului timp, trebuie să acceptăm legile și genurile sale fundamentale. În această epocă, arta este liberă. Oamenii se exprimă prin obiecte ciudate la prima vedere, pictează tablouri neînțelese, creează sculpturi neînțelese. Dar toate acestea arată cu adevărat cât de departe a avansat cultura în raport cu umanitatea. Oamenii nu mai sunt constrânși de limitele existenței anterioare. Fac și creează ceea ce doresc, ceea ce simt. Asta îl inspira pe Dima și tocmai despre arta contemporană și influența sa asupra oamenilor intenționa să vorbească tuturor în această prelegere. Și acum să-l întâmpinăm pe legendarul critic de film, critic literar, jurnalist, scriitor și, desigur, mecenat Dima Vladimirovici Shcherbakov. A anunțat moderatorul. Dima a ieșit pe scenă cu un zâmbet și a ajustat cravata,
A tușit în microfon și a scos lucrările sale. Avea aproximativ 30 de foi. Dima spera că va fi înțeles și susținut. Era puțin temător. Alți profesori care vorbeau înaintea lui discutau despre clasică eternă, despre cât de important este să păstrăm istoria. Și acum el urma să distrugă toate normele și să spună tuturor adevărul. Mai exact, ceea ce, în opinia lui, reprezenta viitorul umanității. Așadar, a început el cu încredere, mulți dintre cei prezenți în această sală mă cunosc probabil ca critic literar și istoric al artei. Ei bine, astăzi vreau să vorbesc despre artă, și anume despre direcția sa contemporană. În sală s-au auzit câteva suspine, exclamații stinse. Reacțiile erau complet diferite, dar Dima a observat o tendință. În principal, tinerii, studenții, adică generația tânără, se bucurau de acest subiect. În schimb, oamenii mai în vârstă sau chiar bătrâni își strâmbau fețele așteptând ceva dezgustător. Desigur, Dima s-a simțit puțin tensionat din cauza reacției generației mai în vârstă, deoarece ei erau acum la cârmă. Și dacă Dima spune ceva greșit, va fi rapid reprimat și trimis la gunoi. Bătăile inimii lui s-au accelerat, dar a decis să continue. Arta contemporană este ceva uimitor și minunat. Reflectă societatea noastră, gândurile noastre, sentimentele noastre. Este un concept larg, care cuprinde diverse forme de creație, de la pictură și sculptură la instalații și performanceuri. Artiștii folosesc materiale, tehnici și idei noi pentru a-și exprima gândurile și emoțiile. Dima s-a oprit pentru câteva secunde, dar a văzut o privire care strălucea de susținere. Privirea Sofiei. Se părea că ea era pe cale să se înalțe la cer de plăcere. Îi plăcea foarte mult discursul lui Dima. Arta contemporană provoacă adesea neînțelegeri și controverse, deoarece nu întotdeauna este clar ce înseamnă și care este scopul ei, a continuat bărbatul cu un zâmbet. Totuși, tocmai în aceasta constă valoarea ei, capacitatea de a provoca dialog și reflecție. Adesea, lucrările de artă contemporană oferă spectatorului perspective noi asupra lumii, evocând emoții și făcându-le să reflecteze. Este important să înțelegem că arta contemporană nu trebuie neapărat să placă tuturor. Ea este destinată să provoace reacții și emoții diferite, precum și să deschidă noi orizonturi pentru înțelegerea și percepția lumii. De aceea suntem aici, în acest muzeu. Aici talentele complet tinere își arată capacitățile gândurilor și sentimentelor lor. Cred că tuturor vă va fi de folos să studiați măcar câteva picturi, instalații, sculpturi. Da, la prima vedere, poate părea că este o completă aberație și că creatorul a fumat ceva înainte de a crea acest ședevâr. În sală s-au auzit râsete. Dar dacă priviți mai atent, a continuat el, mulțumit de prima reacție vie, atunci când veți elimina prejudecățile voastre față de arta contemporană, când veți simți exact ceea ce a vrut să spună autorul acelei lucrări, doar atunci veți putea să vă înțelegeți pe voi înșivă. Dima a vorbit mult timp și, în cele din urmă, a terminat. La început s-au auzit aplauze, apoi în sală s-a auzit un șușot, care a trecut rapid în strigăte puternice. Sper că am reușit să vă ajut să priviți arta contemporană dintr-o nouă perspectivă. Încă o dată, insist să examinați lucrările prezentate în acest muzeu. Să ne deschidem fiecare spre ceva nou în arta contemporană. Să fim pregătiți să reflectăm asupra semnificației și influenței sale asupra vieții noastre. Acest lucru va fi cu siguranță benefic pentru voi. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă aveți întrebări sau doriți să discutăm această temă mai în detaliu, voi fi bucuros să ajut. Și din nou, în sală a început o discuție aprinsă despre cele auzite. Dima a impresionat cu adevărat pe mulți. Mulți vizitatori au început să se apropie de picturi, sculpturi, pentru a le studia nu superficial, ci mai în detaliu. Dima era fericit că multe dintre cuvintele sale au avut un impact și au provocat o reacție pozitivă. Desigur, au fost și câțiva bătrâni cârcotași care, după această mini-prelegere, au părăsit imediat clădirea, dar pe Dima nu îl deranja prea mult. Cel mai important era că și-a transmis gândurile în masă. Iar reporterii care filmau toate prezentările sale, cu siguranță, le vor posta pe rețelele sociale, ceea ce va crea o acoperire și mai mare. Dima a coborât de pe scenă. 3 fetițe s-au apropiat imediat de el, cerându-i autograful. Desigur, nu le-a refuzat. Înțelegea că nu în fiecare zi poți întâlni o persoană care este cu 15 ani mai în vârstă decât ele, dar care înțelege întreaga lor viață, înțelege ce trăiesc și ce înseamnă arta pentru ele.
Dima a observat o fată care examina o pictură. Se părea că era cu adevărat interesată. Era îmbrăcată într-o rochie albă ușoară, cu o panglică lată în talie. Arăta foarte elegant. Coada de cal, realizată cu un crab, completa această imagine etereală. Dima pur și simplu nu putea să nu se apropie de această doamnă gânditoare. S-a apropiat de ea foarte încet și s-a așezat lateral, astfel încât fata, când și-a întors capul, a sărit de surpriză. Oh, îmi pare rău, te rog, a fost atât de neașteptat. S-a rușinat misterioasa necunoscută. Dima nu își putea șterge zâmbetul de pe față. Se gândea deja că arată ca un maniac, dar pur și simplu nu putea să-și ia privirea de la această creație minunată. Îmi pare rău că te-am speriat, a spus el. Pur și simplu mi s-a părut că te-ai străduit foarte mult să înțelegi această pictură. Da, după ce am ascultat prelegerea ta, chiar mi-a venit să mă uit mai atent la aceste culori, aceste tușe. Permite-mi să-ți explic sensul acestui ședevr. Un ședevr care încă nu a fost acceptat ca atare. Aș fi încântată. A zâmbit fata. Pentru început, mă voi prezenta. Mă numesc Dima. El i-a întins mâna sa masculână acestui înger fragil. Fata s-a rușinat și și-a ascuns zâmbetul în spatele cărții pe care o ținea strâns la piept. Și Liza s-a prezentat în sfârșit, strângându-i ușor mâna. Ce ai acolo? Jane Austen? A întrebat Dima, examinând cartea pe care Liza o ținea în mână. Ei da, îmi plac astfel de romane. Romantism, dar în același timp o filosofie foarte profundă. Este important să știi unde să sad. Ei bine, lăudabil, a zâmbit bărbatul, dar să ne întoarcem la pictură. Această pictură a fost realizată de o artistă destul de cunoscută, Jenny Saville. La început, probabil că nu ai înțeles deloc sensul acestor pete și culori gri. Pictura Axerins este cunoscută pentru nuanțele sale gri și stilul său abstract. Creează o senzație de ceață și mister. În această pictură poți vedea diverse nuanțe de gri care creează o senzație de adâncime și mister. Când te uiți la ea, apare un sentiment copăleșitor de neliniște. Mi se pare că nuanțele gri pot simboliza incertitudinea, melancolia sau dorul. Totuși, fiecare poate percepe această pictură în felul său, în funcție de propriile asociații și starea emoțională. Ce simți tu când te uiți la ea? Eu? S-a mirat Liza. Ei bine, mă simt foarte inconfortabil. Am impresia că autorul, în momentul în care a pictat această lucrare, se afla într-o depresie profundă. Deși găsesc ceva comun cu starea ei emoțională. Se pare că o înțeleg chiar. Iată această culoare roșie, a indicat fata în colțul din dreapta. Este ceva de genul furiei, iar toate nuanțele gri simbolizează o stare depresivă. Adică, se pare că artista rar trăiește vreo emoție. Totul este gri și lipsit de viață. Poate că această viață a devenit pentru ea atât de banală încât i-a devenit insuportabil de plictisitor. Sunt uimit de voi, s-a entuziasmat Dima. Este prima dată când văd o persoană care descrie atât de detaliat o pictură, bazându-se atât pe sentimentele sale, cât și pe cele ale autorului. Serios? Credeam că toată lumea face așa. Dar dumneavoastră ați ținut o întreagă lecție pentru mine, a zâmbit ușor Liza. Îmi place din ce în ce mai mult de dumneavoastră, a recunoscut cu voce tare Dima. Și imediat a fost pe punctul de a cădea pe podea din cauza stânjenelii. Nu voia cu adevărat să spună asta cu voce tare. A observat cum Liza s-a făcut roșie. Ea, de asemenea, nu se aștepta la așa ceva din partea unui străin. Ce să facă? A fost bucuros să se cunoască. Dima a încercat să încheie conversația cât mai repede. Poate ne vom mai întâlni la vreo expoziție. Deși nu le vizitez atât de des. Astăzi am ieșit în lume pentru prima dată în jumătate de an. Sper cu adevărat la o nouă întâlnire. Ești o persoană foarte interesantă. A recunoscut Liza, a strâns mâna bărbatului și a plecat în altă sală. Nu s-au mai întâlnit. A trecut o lună, iar această întâlnire a ieșit complet din mintea lui Dima. El a uitat deja de conversația lor veche, dar iată că a fost din nou invitat la o expoziție, dar de data aceasta ca un simplu oaspete, deși cu unele oportunități suplimentare. De exemplu, putea intra în acele săli unde altor vizitatori le era interzis accesul. Dima a decis să meargă acolo împreună cu familia sa. Rareori ieșea undeva, iar acesta era o oportunitate excelentă de a petrece timp împreună.
Numai Anna nu a putut să se alăture. A fost în concediu medical când prietenul ei i-a transmis boala. Îmi pare foarte rău, draga mea, însănătoșește-te, a spus Dima la telefon și a închis apelul. Era foarte supărat, dar nu se putea face nimic. Sănătatea este întotdeauna mai importantă. În schimb, a venit Diana cu soțul ei. Toți erau în costume oficiale, atât de frumoși, de afaceri. Diana și-a făcut o coafură strălucitoare, așa că mulți vizitatori se întorceau pentru a studia mai bine această frumusețe. De data aceasta, expoziția avea loc într-una dintre casele istorice ale regiunii lor, așa cum îi plăcea lui Dima să vorbească despre ținutul în care trăia. Chiar glumea, păcat că nu are o parteneră cu care să danseze la balul din fosta adunare nobilă. Baloane, desigur, nu mai erau acum. Nu se mai organizează baluri în zilele noastre. Ca și data trecută, toți au venit să admire picturile artiștilor contemporani. Este o lucrare foarte ciudată, nu crezi? A întrebat Diana pe tatăl ei, apropiindu-se de el pe la spate. A făcut încă o înghițitură de șampanie și a început să aștepte răspunsul lui. Viața este uneori atât de neimaginat. Parcă doar cu o lună în urmă lăuda artiștii contemporani care au adus ceva complet nou în lumea noastră, dar, văzând asta, sincer, mi-ar plăcea să plâng. Ce a vrut să spună cu aceste prăjituri mușcate? Era într-adevăr o sculptură foarte ciudată. Pe oglindă erau lipite 3 gogoși cu glazură colorată diferită, albă, neagră și roz. Pe fiecare se vedeau urme de dinți. Una avea o margine mușcată. Nimic altceva nu era făcut sau scris aici. Dima nu înțelegea deloc sensul acestui șef. Oh, văd că vouă două v-a plăcut instalația mea. Sunt foarte flatat, pentru că am petrecut o lună întreagă. Am lucrat la dezvoltarea acestei idei, a spus un tânăr slab, al cărui mers semăna mai mult cu cel al unei doamne. O lună! A izbucnit un strigăt surprins din partea Dianei, iar ea și-a închis imediat gura, văzând privirea nemulțumită a artistului. Da, o lună, a repetat el cu aroganță. Permiteți-mi să vă arăt. A împins neglijent pe Dima și Diana în partea de o parte și s-a așezat cât mai aproape de această oglindă. Așadar, a început el, această instalație se numește Încetează să mănânci. Dima și Diana s-au privit. Au încercat foarte mult să nu râdă, dar zâmbetele lor au devenit cu siguranță foarte vizibile. Permiteți-mi să întreb, a spus Dima, stăpânindu-se de râs, de ce ați ales un titlu atât de vulgar? Oh, asta face imediat o impresie și te face să acționezi. Dar, în fine, s-a gândit el. Nu mă distrageți. Așadar, la ce mă opream? Ah, da, conceptul meu. Totul este mai simplu decât pare la prima vedere. Este o acțiune de protest împotriva consumului toxic de produse dăunătoare. A tăcut, de parcă aștepta o reacție, dar ascultătorii nu reacționau deloc. Dima nu înțelegea deloc despre ce vorbește acest om. Scuzați-mă, ce consum toxic? A întrebat profesorul. Dar de ce sunteți atât de ignoranți? Bine, vă voi explica totul pe degete. Așadar, să începem cu faptul că epoca noastră este epoca consumului. Oamenii cumpără bunuri, mâncare, practic totul. Și apoi aruncă totul la gunoi, poluând natura noastră, ecologia. Oamenii de astăzi sunt adevărați egoiști. Dar problema nu este deloc asta. Am decis să verific statisticile obezității din lume și am fost pur și simplu îngrozit când am văzut cifrele. Acum, deja 33% din planeta noastră suferă de exces de greutate. Și dacă nu o oprim, cifrele vor continua să crească. Așadar, cum ajută instalația dumneavoastră la această problemă? A întrebat Diana, terminând paharul de șampanie. Cum așa? Ce? Gogoșile simbolizează grăsimea, nebunia de la dulciuri, dependența. Pentru a pierde în greutate, trebuie să încetezi să mănânci astfel de dulciuri. Dar oamenii decid singuri cu ce greutate se simt confortabil. Nu-i așa? Ce se întâmplă? A explodat creatorul. Cu cât mănâncă mai multe astfel de persoane, cu atât mai mult consumul general. În general, toate acestea dăunează ecologiei noastre. Dar cum va ajuta pictura dumneavoastră să combată această problemă? A întrebat Dima. Oamenii se vor uita și vor înțelege ce greșeală monstruoasă fac.
Le va veni conștientizarea când se vor uita mai întâi la gogoș, iar apoi în oglindă. Dar, permiteți-mi, cum le va veni conștientizarea, dacă chiar și dumneavoastră ne-ați explicat esența acestei instalații timp de 15 minute? Poate ar trebui să scrieți aici o notă explicativă? Să lăsați niște orientări, nu? Dima a început deja să se amuze de tânărul om, dar acesta nu era supărat, ci mai degrabă furios. Se părea că vrea să se întoarcă și să spargă această oglindă în bucăți. În curând s-a dovedit că chiar voia să facă asta, deoarece deja se pregătea. Dima și Diana s-au aruncat să oprească artistul nefericit, dar atunci a venit în ajutor o fată pe care Dima nu se aștepta să o vadă aici. Era Liza. Robert. A strigat ea și l-a prins de mână pe acest nebun. Calmează-te, Robert. Liniștește-te. Se pare că aceste cuvinte chiar au avut efect asupra lui. El, respirând greu, s-a îndepărtat de capodopera sa, rotind ochii furios. Ce s-a întâmplat? Ce faci? Îl întreba sever Liza. Acești doi mi-au insultat opera. Plângea el. Dima nu se gândea deloc că artiștii sunt atât de sentimentali. I-a fost foarte rușine. Mai degrabă, simțea rușine spaniolă pentru acest nebun. Noi nu am făcut nimic de genul, s-a indignat Diana, lovind cu tocul. Noi doar discutam, iar el, scuză-mă, fără să-i știu numele, s-a comportat ca un copil. Ce fel de circ este acesta? Unde am venit? Liza, vă cunoașteți? S-a mirat Dima. Da, este un bun prieten al meu, a răspuns fata cu rușine. Tată. Ce Liza? Cine este aceasta? Șoptea furioasă Diana la urechea tatălui. Acesta se făcea din ce în ce mai roșu, dar nu își pierdea cumpătul. Da, aceasta este Liza, a prezentat-o pe cunoscută. Ne-am cunoscut la expoziția de la Muzeul de Artă Contemporană acum aproximativ o lună. Liza, te rog, întâlnește-te, aceasta este fiica mea Diana, s-a adresat el fetei. Diana nu avea altceva de făcut decât să zâmbească și să-i strângă mâna. Sunt foarte fericită să aud că tatăl meu are o cunoscută care iubește, de asemenea, arta, o colegă de vârstă, a adăugat ea, ca și cum ar fi fost întâmplător, dar toată lumea a înțeles această aluzie. Dima i-a aruncat Dianei o privire furioasă, apoi s-a apropiat de Liza. Îmi cer scuze, s-a adresat lui Robert. Nu trebuia să te torturezi așa. Ne-a fost doar interesant. Nu am vrut să te jignim. Tânărul s-a uitat cu aroganță la Dima, apoi a plecat, atinându-le cu umărul. În mod intenționat. Îmi pare rău că am creat un astfel de circ, a spus el Lizei. Ea a zâmbit cu rușine, apoi a spus, mă bucur să te văd din nou. Nu mă așteptam să ne întâlnim din nou și din nou la o expoziție atât de interesantă. Oh, da, a râs Dima, sunt aici cu familia mea. S-a uitat în jur pentru a le arăta pe Diana și Serghei, dar ei dispăruseră undeva. A ridicat din umeri și s-a întors la dialogul cu această fată minunată. Ce părere ai despre Mona Lisa? A întrebat Dima, când au mers încet prin casă. Mi se pare că această pictură este supraevaluată. Fără îndoială, este o capodoperă, dar în acest zâmbet nu este nimic neobișnuit. Vezi tu, oamenii încearcă întotdeauna să găsească o enigmă. Deși nu există enigme. De ce caută în lucruri obișnuite minuni? Dar eu cred că Da Vinci este totuși un geniu. Înțelegi, aici enigma nu este în zâmbetul ei, ci în privirea ei. Leonardo, mi se pare, este prima persoană care a reușit să ilustreze un zâmbet nu cu buzele, ci cu ochii. Se pare că a pus acolo sufletul său. Nu mă așteptam să aud asemenea vorbe de la tine. M-ai surprins foarte mult. Și cel mai important, eu cred exact același lucru. Ești atât de deșteaptă. Permite-mi să-ți pun o întrebare indiscretă. Câți ani ai? Am 26 de ani, a răspuns Liza zâmbind. Această răspuns nu l-a deranjat deloc pe Dima, se aștepta la ceva de genul acesta. Liza era foarte tânără, dar gândea ca o persoană foarte înțeleaptă, care a văzut multe. Părea ceva incredibil. Uite la ei, șoptea Diana soțului ei. Stăteau într-un colț îndepărtat al sălii, observând totul ca niște maniaci. Diana stătea cu o atitudine de afaceri, dar deja mai relaxată. Alcoolul, în sfârșit, a început să-și facă efectul asupra ei, dar continua să bea această șampanie delicioasă.
Și despre ce discută acum? Nu cred că despre tainele artei sau sensul vieții, a observat ea cu ironie. Ei bine, vrei să ne apropiem, să vedem? A răspuns Serghei. Diana l-a privit indignată. Serghei, ești prost sau ce? Ce apropiem? Ce vedem? Ei bine, tu ai vrut. Doamne, eu vorbesc figurat. S-a enervat Diana. Nu-mi place de această Liza, prea dulce și evident că privește oamenii superficial. Înțelegi, cunosc astfel de șirete. Ei bine, o astfel de frumusețe nu poate înțelege arta. Ar trebui să găsească unde să obțină bani, așa că se gândește unde să-și folosească fața frumoasă. Și tencuiala. Câtă tencuială! Cum de nu-i s-a desprins fața? Rușine! Ce își acoperă? Păcatele? Dar ce ai cu ea? Voi nici măcar nu vă cunoașteți, a răspuns Serghei. Poate că această fată se interesează cu adevărat de picturi? Poate că este și ea artistă. Nu știi. Nu trebuie să știi asta. Diana a răsucit ochii, apoi a arătat cu degetul spre o fată cu părul alb. Era îmbrăcată în haine ciudate. Se părea că totul era făcut din frunze, iar pe cap avea ramuri de copac împletite. Părea că era natura în trupul unei persoane. Vezi, aceasta este cu adevărat o artistă. Aceasta este o persoană cu adevărat creativă. Și acum uită-te la aceasta. Vezi. Ei bine, pielea până la os, cu siguranță este și anorexică. Poate că pur și simplu ești invidioasă? A observat Serghei. Nu văd nimic rău la această fată. Invidioasă? Serghei, ai pierdut busola. S-a întors de la soțul ei și s-a concentrat din nou asupra lui Dima și Liza. Ei examinau o pictură mare care ocupa întreaga perete. Diana se răsucea nervoasă cu paharul în mână. Cu siguranță nu-i plăcea ceea ce vedea. Și dacă îi trebuie banii tatălui meu? A făcut o concluzie teribilă Diana. Exact. Vrea să-l seducă și apoi să-i ia toată moștenirea. Exact. Escroacă. Acum mă duc și o voi demasca imediat. Serghei nu a reușit să-și oprească soția. Aceasta a alergat spre Dima și Liza cu o viteză fulgerătoare. De îndată ce s-a apropiat de ei, a tras-o pe sărmana fată de umăr. Aceasta a fost atât de surprinsă încât a început să se înnece. În ochii ei s-au așezat indignare și frică. Îmi pare rău, a spus Liza. Nu voi ierta, fetiță. Îndepărtează-te de tatăl meu, nenorocită. Striga Diana. Ce? S-a indignat Liza, ridicând tonul. Cum îndrăznești? Liza a împins-o pe Diana, făcând-o să se clatine și să nu-și poată menține echilibrul din cauza cantității de alcool consumate. A căzut, iar sub ea ceva a crăpat. Apoi s-a auzit sunetul sticlei sparte. Diana s-a uitat la mâna ei. Era plină de sânge, iar pe podea erau cioburi de pahar. Palma ei era literalmente înfiptă în aceste cioburi, dar fata nu simțea durere. O, Doamne! A strigat cineva din spate. Era o voce feminină stridentă. Încet, în jurul Dianei a început să se adune lume. Dar fata nu se gândea să se oprească. Era atât de influențată de furie încât s-a aruncat asupra Lizei. Amândouă au căzut pe podea și au început să se lupte. Dima a încercat să le despartă pe fetele care se băteau, dar totul era inutil. Au început să folosească unghiile, cioburile de sticlă. Apoi Diana a prins-o pe Liza de păr și a tras-o, făcând-o pe adversară să țipe de durere. Cineva, opriți asta! Securitate! Strigau oamenii. Doi bărbați musculoși în uniformă neagră au sosit abia după câteva minute. Au reușit să le despartă pe cele două furii. Dima o ținea pe Diana, iar pe Liza, care era aproape inconștientă, o susținea un agent de securitate. Tot gâtul Lizei era zgâriat, iar undeva cioburile chiar s-au înfipt în pielea ei delicată. De îndată ce Dima a văzut asta, a lăsat-o pe Diana și a alergat spre Liza. Diana a fost prinsă în brațe de Serghei și a început să se calmeze. Dar ea însăși nu mai dorea să se lupte. Ambulanța! Apelați ambulanța! Striga Dima, examinând gâtul Lizei. După câteva minute, sărmana a fost dusă la spital. Toți o urmăreau, stând pe trepte cu o pătură. Era deja atât de frig încât nu se putea sta mult afară. Dima a suspinat adânc și s-a întors în clădire. Acolo,
Angajații poliției o interogau pe Diana. Serghei stătea lângă ea și spunea că nu este în stare să spună nimic. Era beată. Dima se simțea rușinat și dezgustat chiar să se apropie de fiica sa. A trecut pe lângă cioburi și a văzut cum o femeie stătea în genunchi și plângea. Se părea că era locul acela unde a căzut Diana. Ce s-a întâmplat? S-a aplecat cu compasiune Dima spre sărmana femeie. Aceasta se uita la el cu ochii sticloși de lacrimi. Sculptura mea. Sculptura. Am creat-o timp de 2 ani. Plângea femeia. Dima a înțeles de ce această distrugere a provocat o astfel de reacție la femeie. Era creația ei, iar acum era inevitabil distrusă. Distrusă. Barbare! Striga artista, strângând în mâini un ciop din sculptura ei. Dima s-a așezat lângă ea. Permiteți-mi să întreb, ce era aceasta? A întrebat cu grijă Dima. Am făcut o copie reinterpretată a lui David, doar că am adăugat câteva detalii de ale mele și am reinterpretat puțin imaginea, dar acum nu mai are sens să vorbesc despre asta. Totul este pierdut. Este groaznic de dureros. Înțeleg, spunea Dima. Știți, eu sunt expert în artă. Mă invită adesea să văd cum se restaurează obiecte cu adevărat vechi. Poate fi vase, sculpturi, cărți. Și odată s-a ars secția de restaurare. Poate ați auzit la știri. S-a reușit să se salveze multe, dar aveam o carte preferată și îmi plăcea să mă uit la coperta ei, deși nici măcar nu știam conținutul și autorul. Așa că, atunci când în acea secție totul a ars, am venit să identific unele obiecte și am văzut pe podea acea copertă. Toate paginile acelei cărți au ars, dar coperta mea a rămas. Înțelegi? Nu mi s-a permis să o iau cu mine, dar mi-au promis că o vor expune în muzeu. La ce mă refer? Chiar și un artefact care și-a pierdut valoarea istorică poate fi important pentru noi. De la el va rămâne cu siguranță ceva. Și chiar dacă acea copertă ar fi ars, nu m-aș fi întristat, pentru că am păstrat amintirea ei. Am investit în asta o parte din sufletul meu, deși nici măcar nu eram creatorul. Femeia l-a ascultat foarte atent și, se părea, înțelegea despre ce vorbește. A strâns și mai tare ciobul sculpturii sale. Păstrați acest ciob pentru dumneavoastră, a spus Dima. Va aminti de munca dumneavoastră, de sentimentele pe care le-ați trăit când ați creat această capodoperă. Poate că Davidul dumneavoastră personal este pierdut, dar ați păstrat cel mai valoros lucru, sentimentele și amintirile, emoțiile. Nu este acesta sensul artei? A lăsa ceva în suflet, o amintire? Dar nimeni nu va mai vedea asta. Sunt sigur că inițial nu ați avut scopul de a impresiona pe cineva. În primul rând, ați făcut asta pentru dumneavoastră. Ați vrut să vă exprimați sentimentele undeva, iar în asta v-a ajutat foarte bine creativitatea. Chiar și în acest ciob va rămâne energia dumneavoastră. Doamne, a șoptit femeia, te rog, numește-ți numele. Dima a zâmbit. Mă numesc Dima, a recunoscut el. Dima, continua să șoptească femeia, mi-ai deschis ochii. Nu simt deloc durerea, deși acum 5 minute voiam să mă sinucid. Nu ai vrea să devii psiholog? Nu, vocația mea este arta. Artista a început să plângă și s-a aruncat în brațele lui. El zâmbea, o mângâia pe spate și o consola. O consola cât putea, și se părea că reușea. După o jumătate de oră, poliția a înțeles că nu vor obține nimic de la Diana și au eliberat-o împreună cu soțul ei. Serghei i-a strâns mâna lui Dima și a promis că o va duce pe Diana acasă în siguranță. Dima nu avea nicio îndoială că așa va fi. Este Serghei. Deși astăzi, totuși, nu a reușit să o supravegheze. Dima s-a apropiat de angajați. Aceștia l-au privit cu suspiciune, apoi l-au întrebat. Ești martor? Da, sunt tatăl acelei fete care a provocat toată această agitație. Puteți să ne spuneți mai în detaliu ce s-a întâmplat? Camerele nu explică mare lucru, a cerut o femeie în uniformă. Ei bine, va fi puțin complicat, dar voi încerca. Problema este că fiicei mele nu i-a plăcut interlocutoarea mea, deși cred că totul este din cauza alcoolului. Diana întotdeauna face lucruri groaznice sub influența alcoolului. De ce a băut atât de mult? Voia să se distragă. Se vede că soțul ei nu a avut grijă de cât bea. A avut loc o situație groaznică. Cunoștința mea, Liza, este acum la spital. Seara a fost stricat, iar relația cu această fată, se pare, de asemenea.
Știți că acum va trebui să dați în judecată acea doamnă? A întrebat femeia polițist. Dima a urmărit cu privirea mâna ei și a văzut aceeași femeie pe care o liniștea cu câteva minute în urmă. Ea se uita la el cu un zâmbet. Cred că putem rezolva problema fără a merge în instanță, a concluzionat Dima, zâmbind. Ce bine, sperăm cu toții la asta. Dar va trebui să plătiți o compensație morală tuturor oaspeților din acea seară. Fără probleme. Cât? Ofițerul părea puțin surprins de formularea directă a întrebării. Era evident că nu se aștepta ca Dima să ofere imediat bani. Asta se va stabili mai târziu, a explicat femeia. Pentru astăzi sunteți liber. Vă putem oferi o plimbare? Pe mine? Nu, mulțumesc. Am venit cu mașina mea. Totul este bine. Au făcut schimb de saluturi, iar Dima a ieșit din clădire. Mașina era parcată nu departe, dar bărbatului a fost necesar să treacă prin tot parc înainte de a ajunge la vehiculul său. La început, plănuia să meargă acasă și să se odihnească bine. Această seară nu a decurs deloc conform planului. Dima nu se aștepta să o întâlnească pe Liza acolo, iar cu atât mai puțin nu se gândea că evenimentele se vor desfășura în acest mod. A pornit mașina, dar nu s-a îndreptat spre casa sa. Destinația lui acum era spitalul Gordinski, exact acolo unde ambulanța a dus-o pe nefericita Liza. Bună seara! Vă rog să-mi spuneți, în ce salon se află Liza? Doar Liza. A zâmbit el la tânăra angajată care stătea la biroul de informații. Dima tocmai acum și-a dat seama că nu știe nici numele ei de familie, nici prenumele. Ce Liza? Vă rog să-mi spuneți numele de familie. A spus un glas monoton, obosit. Această tură de lucru părea să fie foarte grea pentru ea. Sincer, nu mă amintesc numele de familie. Este prietena mea, doar voiam să știu dacă este bine. Îmi pare rău, nu primim vizitatori. Dima a zâmbit trist și s-a îndepărtat. A decis să aștepte puțin, poate Liza va ieși afară. Cel puțin, Dima spera foarte mult la asta. Dar au trecut 30 de minute, o oră, nimeni nu a ieșit. Numai asistenta de la birou se uita la el cu suspiciune. În curând, Dima s-a săturat, era deja 11 seara și a realizat că nici o Liza nu va mai ieși, așa că, dorindu-i asistentei o noapte bună, a părăsit spitalul. Trecând prin poartă, el a văzut o bunicuță săracă, care cerșea milă. Desigur, Dima avea o inimă foarte bună și o suflet mare, așa că i-a dat un bilet roșu. Ochii bunicuței s-au umplut de uimire. Într-o zi întreagă, ea adunase câteva bănuțe în acest pahar de plastic, iar acum îi oferea un bilet de 5.000. Dima era pe cale să plece, dar bunica l-a strigat. Hei, drăguțule! A strigat ea, alergând cu greu după el. Ea i-a returnat banii. Dima s-a uitat la ea cu o completă neînțelegere. Dragă, nu am nevoie de astfel de bani, iar ei mă jefuiesc în continuare. Îți mulțumesc, dar este prea mult. Bunico, te rog, ia-i, nu te oblig la nimic, doar voiam să te ajut, a răspuns Dima, dar bătrânica doar a clătinat din cap dintr-o parte în alta. Cu siguranță, îi era foarte greu să ia acest bilet și să cheltuie acești bani, dar parcă ceva o oprea. Oare principiile morale sau frica pentru viața ei? Asta nu conta. Concluzia era una, bunica săracă a returnat banii. Atunci Dima a găsit soluția problemei. A scos din buzunar un portofel și a scos de acolo câteva bancnote. Ele aveau o valoare mai mică. El i-a dat bătrânei 1.000 în bancnote mici. Iată, te rog, nu refuza măcar asta. Acum bunica nu mai trebuia să fie convinsă mult timp. Ea a luat banii și imediat i-a ascuns în buzunarul ascuns al fustei. În ochii ei strălucea recunoștința. Apoi s-a încinat lui Dima. Dumnezeu să-ți dea sănătate, dragule, Dumnezeu să-ți dea fericire, a exclamat ea, iar din ochi i-au curs lacrimi de bucurie. Poate te pot duce undeva? Am mașina aproape. Nu, mulțumesc, dragule. Aici sunt și oameni buni. Asistenții îmi permit să dorm la ei în magazie. Uneori îi ajut cu curățenia, citesc rugăciuni la biserica spitalului. Pentru sănătatea ta. Și pentru tine voi citi, dragul meu. Totuși, în această lume există oameni milostivi. Ea a mai murmurat ceva și s-a încinat, dar el deja se îndepărtase. Dima zâmbea, îndreptându-se spre mașină. Era foarte gânditor.
Îi păsa foarte mult de starea Lizei. Nici măcar nu o văzuse. Iar ultimul lucru pe care îl văzuse era gâtul ei îngrozitor de mutilat. Sperase că fata este bine și că se va recupera. Dima era foarte supărat pe fiica sa. Diana acționase foarte imprudent și copilărește, de parcă nu era adolescentă, ci făcea astfel de prostii. A provocat atât de mult rău oamenilor. Femeia săracă, căreia i s-a distrus sculptura, oamenii care nu au putut să se bucure de această seară minunată înconjurați de picturi și opere de artă. Și dacă acolo avea loc o întâlnire, iar acum aceasta a fost distrusă iremediabil, Diana ar fi putut să distrugă soarta cuiva, ar fi putut provoca răni ireparabile Lizei, aceasta ar fi putut să se întoarcă greșit și doctorii ar fi trebuit să o ajute, iar câte cioburi de sticlă erau în gâtul ei. Dima aproape că voia să-și bată fiica, i-a trecut chiar prin minte să se întoarcă și să meargă acasă la ea pentru a avea o discuție serioasă. Se gândea serios să o dea în judecată. Apoi și-a amintit că este fiica lui. Oricum ar fi fost, ea era sângele lui. Trebuie să o protejeze, chiar și atunci când face astfel de orori. Dima nu înțelegea ce nu i-a plăcut Dianei, de ce a decis să se năpustească asupra sărmanei Liza. De fapt, nici măcar nu se cunoșteau bine, doar își dăduseră mâna. Aici s-a încheiat cunoștința lor. De unde atâta furie în Diana? Ea a fost întotdeauna rațională, a acționat conform conștiinței. Astăzi s-a întâmplat ceva ciudat cu ea, nu mai poate consuma alcool. Dima a decis să discute cu Serghei despre acest subiect, când va fi din nou la ei acasă. Dacă Diana va putea acum să-l primească pe tatăl ei în vizită, cu siguranță îi va fi rușine. Cel puțin, el spera foarte mult la asta. Dar toate speranțele lui au fost în zadar. A doua zi, după o mahașmureală groaznică, Diana stătea în bucătărie și bea apă cu paharele. Când se va liniște această cap? Suspina ea. A suferit toată dimineața de o durere de cap, care era însoțită de un zumzet în picioare și mâini. Pe corp avea multe vânătăi. Asta e o lecție pentru tine, a observat Serghei în șoaptă. Era evident că era iritat. Comportamentul soției sale a avut un impact foarte mare asupra reputației lui, sau mai bine zis, o va avea. Cu siguranță, despre acest incident vor scrie în știri, iar colegii de muncă vor crea zvonuri. Cu siguranță va fi lipsit de primă. Ce lecție, Serghei! Se plângea Diana, aplicându-și pe tâmplă o bucată de gheață în tifon. Am 17 ani, ca să-mi dea viața lecții. Nu, dar te comporți exact ca la 17, deși nici măcar adolescenții nu s-ar coborî atât de jos. De ce? Am furat-o pe această puștoaică de pe umărul tatălui meu. Nu ai văzut? Nu ai văzut cum se apropie de el? Serghei nu a mai rezistat și a lovit cu pumnul în masă, făcând tacâmurile să zboare în sus. Diana s-a oprit imediat și și-a ținut respirația. Acum simțea o frică reală. Se simțea cu adevărat ca un adolescent care este certat de tată. Am încercat timp de 30 de minute să-i conving pe polițiști că ai fost sub influența alcoolului, iar tu acum afirmi că toate acestea au fost făcute conștient? De unde atâta agresivitate în tine, Diana? De ce ești atât de crudă? Crudă? S-a revoltat fata. Da, Diana este crudă. Te-ai năpustit asupra unei fete neajutorate la un eveniment cultural și i-ai zgâriat gâtul. I-ai înfipt cioburi în ea. Nu consider că asta este cruzime. Bine, recunosc, nu mă amintesc multe. Poate că unele acțiuni le-am făcut inconștient, din cauza beției. Dar motivul a fost dictat de creierul meu, nu de alcool. Știam ce fac. Ai vrut să o omori. Nu înțeleg. Striga Serghei. Nu, doar să-i dau o lecție. Să știe cu cine s-a asociat. Nu este demnă de tatăl meu. Doamne, Diana! Striga băiatul. Te auzi? De unde ai luat ideea că ea vrea bani de la tatăl tău? Dumnezeule, sunt pur și simplu șocat de tine. Ei doar discutau despre expoziție, nu mai mult. El a spus că o vede pentru a doua oară în viață. Serghei, nu înțelegi nimic. Nu am nevoie de explicațiile tale. Comportamentul tău nu are nicio justificare. A fost teribil de groaznic. Nu te-am văzut niciodată în această stare. Se pare că nu te-am cunoscut niciodată. Vezi, cât de norocos ești. Nu m-ai văzut niciodată în furie. Nu-i așa că e minunat? Serghei nu a răspuns nimic.
El doar a privit distant și dezamăgit la soția sa, apoi a apucat paltonul său și a ieșit din casă. Serghei, stai, unde te duci? Striga Diana după el, încercând să-l ajungă din urmă. Dar băiatul deja chemase liftul și plecase. Voia să fie singur. Mai exact, voia să discute despre situația de ieri cu o persoană mai rațională. Dima, ești acasă astăzi? Voiam să vin la tine. A spus Serghei la telefon, în timp ce conducea. El mergea deja spre Dima Vladimirovici, pentru că știa că bărbatul este întotdeauna acasă în acea zi. Fie că lucrează, fie că se odihnește de zilele de lucru. Salut, Serghei. Nu, astăzi nu sunt acasă. Îmi pare rău, am treburi. A răspuns Dima. Treburi? Dacă nu e un secret. Ce? La început a fost o tăcere trecătoare, dar apoi Dima totuși a recunoscut. Vino la spitalul municipal. Sunt aici. Apoi bărbatul a închis telefonul. Serghei a fost foarte surprins de această întorsătură și a oprit mașina chiar pe drum. Din spate, 3 mașini claxonau, iar un șofer a strigat un cuvânt vulgar pe fereastră. Serghei a respirat adânc, apoi s-a întors și a mers înapoi în oraș. Bună ziua, Dima Vladimirovici! A salutat Serghei, intrând în camera de așteptare. Dima a sărit de surpriză, citind liniștit o revistă, ca și ceilalți din acea cameră, și atunci Serghei a intrat ca un vârteș. Salut, Serghei! A zâmbit Dima. Ia loc. Serghei s-a așezat fără intare lângă el și a început să aștepte ce va spune Dima, dar bărbatul tăcea. A continuat să citească revista sa. Dima Vladimirovici, pe cine așteptăm? A întrebat băiatul cu neîncredere. Dima, cu o față impasibilă, s-a uitat la ginerele său, apoi a făcut o inspirație profundă și la expirație a spus. O așteptăm pe Liza, ea ar trebui să vină în curând. Și pe Liza? Ah, da, tu nu o cunoști. Ei bine, aceasta este fata pe care a bătut-o soția ta, în același timp fiica mea, din păcate. Serghei s-a făcut roșu. I-a trecut chiar prin minte să plece de acolo, înainte să fie prea târziu. Nu voia să se uite în fața omului care ieri zăcea pe podea cu gâtul tăiat. Dar băiatul nu a avut timp să fugă. În ușă a apărut o tânără blondă în halat alb. Arăta epuizată. Sub ochi se puteau observa vânătăi, întreaga ei față era umflată, iar gâtul era bandajat, făcând-o să arate ca un robot, pentru că nu putea să-și întoarcă capul. Totuși, când l-a văzut pe Dima, pe fața ei a apărut un zâmbet. Se grăbea spre el cât putea, deși abia își mișca picioarele. Părea că va cădea în curând, dar totul a fost bine, iar Liza a ajuns la ei în siguranță. Atâtea gânduri zburau lui Dima prin cap, voia să-i spună atât de mult acestui înger, dar totul a ieșit imediat din cap, a rămas un gol. Se simțea stânjenit de tăcere, dar limba părea că nu-l ascultă. Dima stătea pur și simplu, ca un stâlp, și se uita la fata drăguță. Liza a tușit, pentru a atrage atenția. Bună ziua! Dima i-a întins mâna bărbatului, dar el continua să se uite într-un singur punct. Serghei chiar a agitat mâna lui în fața ochilor lui, pentru a-l scoate din transă, dar el tot nu se trezea. Dar deodată, un rază de soare i-a căzut în ochi, iar Dima parcă s-a trezit. A observat imediat mâna fetei, privirea ei rușinată. În loc să-i strângă reciproc mâna, a scos flori. Serghei s-a mirat de unde au apărut, căci când a venit, nu erau flori deloc. Dima Vladimirovici. Ce, magician? Dima, cu o expresie fericită pe față, i-a întins acest buchet minunat de trandafiri roz Lizei. Aceasta a primit cu recunoștință acest cadou și l-a pus pe masa de cafea. Acum stăteau din nou, ca 2 adolescenți neîndemânatici, uitându-se unul la altul și fără a rosti niciun cuvânt. Eu sunt Serghei, a decis băiatul să intervină. A strâns mâna Lizei și a întors privirea rușinat. Eu sunt soțul Dianei. Vreau să-ți aduc scuzele mele pentru comportamentul soției mele. A fost o situație pur și simplu groaznică. Și Liza zâmbea. Mulțumesc, mă bucur că m-ai vizitat, a spus fata, adresându-se lui Serghei. Cum te simți? A intervenit Dima în dialog. Ieri mi s-a făcut operație. Nu a fost atât de complicată, dar am suportat anestezia generală. A făcut o față tristă. Doctorul a scos din gâtul meu foarte multe cioburi, dar peste o săptămână ar trebui să mă externeze.
Îmi pare rău că acum îți arăți fața umflată. Din păcate, perfuzia afectează foarte mult aspectul nostru. A râs puțin. Mă bucur foarte mult că ai o stare bună, a observat Dima. Sper că te vei recupera în curând. Da, a intervenit o pauză stânjenitoare. Dima a realizat că Liza nu va mai spune nimic, așa că a luat mâna lui Serghei, ca pe a propriului fiu, a întins un zâmbet pe față și i-a spus fetei: "Ei bine, te rog să te faci bine și, dacă nu te deranjează, voi veni să te vizitez și în câteva zile." "Desigur, mi-ar plăcea," a răspuns Liza. "Îmi pare rău pentru o întrebare atât de stânjenitoare, dar ce bomboane îți plac?" Fata s-a făcut și mai roșie. Apoi a răspuns: "Nu voi spune." "O zi bună." Dima s-a simțit puțin dezamăgit de acest răspuns, dar totuși a decis să o lase pe sărmana fată în pace. A mai dorit de câteva ori tot ce e mai bun. Apoi el și Serghei au ieșit din spital. Dima a fumat imediat o țigară. "Mai ai?" a întrebat Serghei, sperând să scape și el de stres. "Ești încă tânăr. Ai grijă de sănătatea ta." L-a respins Dima, iar ei au mers încet spre parcare. "De ce te îngrijorează atât de mult starea Lizei?" s-a interesat Serghei. "Cum adică?" S-a mirat Dima, s-a oprit, a terminat de fumat țigara, a aruncat-o și abia apoi a suspinat. "Adică ești atât de indiferent față de alți oameni? Nu te îngrijorează soarta unei alte persoane. Soția ta a provocat Lizei atât de mult rău, cu care va trăi toată viața. Cicatricile de la aceste cioburi vor rămâne pentru totdeauna. Iar ție îți pasă?" "Nu, desigur că nu. De aceea am venit la tine," a răspuns Serghei nesigur. "De ce?" "Mă sperie Diana. A spus că a făcut asta intenționat. Vreau să-ți mărturisesc. Ea crede că această Liza are intenții rele în legătură cu tine." "Despre ce vorbești?" "Ei bine, vrea să devină amantă și să trăiască pe seama ta." Și, sincer, când am văzut-o, cuvintele Dianei îmi apăreau în minte și chiar am început să le cred." Dima s-a uitat la cer. Soarele nu mai încălzea, iar frunzele cădeau din copaci, iarna se apropia. În curând va începe să cadă zăpada, copiii vor începe să meargă la tobogane, să patineze. Dima iubea acest anotimp. De fapt, îi plăcea să observe natura, schimbarea anotimpurilor. Asta îl ducea departe de probleme, de gânduri inutile, îi oferea o resetare, o nouă perspectivă asupra tuturor. "Ce legătură are ea cu viața mea personală?" a răspuns în cele din urmă Dima. Serghei a fost foarte surprins. "Cum adică? Ea este fiica ta, îi pasă de tine. Și de moștenirea ei." Serghei s-a gândit, încercând să-și justifice soția, dar nu găsea cuvinte. "O voi ierta," a spus Dima, "dar să nu se bage în treburile mele personale. Spune-i că la întâlnirile de afaceri nu va mai veni cu mine." "Mulțumesc, Dima Vladimirovici," a spus Serghei. Ajunseseră deja la mașina lui, așa că băiatul s-a apropiat de locul său de șofer și a pornit automobilul. "Voi rezolva această problemă, Serghei. Să nu se îngrijoreze Diana, doar amintește-i că tot ce aveți acum a fost obținut nu doar prin munca ei, ci în cele mai multe cazuri și cu ajutorul meu. Această mașină, pe care o conduci acum, a fost un cadou pentru tine. Acest apartament, în care te iubești cu fiica mea." Serghei s-a făcut foarte roșu. Voia să se îngroape și să nu mai iasă niciodată înapoi în lume. "Bine, Dima Vladimirovici," a spus el, fără a se uita în ochii bărbatului, apoi s-a așezat în mașină și a închis ușa. Prin fereastră a auzit vocea lui Dima: "Te voi suna diseară, trebuie să discutăm ceva." Și Serghei a plecat într-o stare de gândire profundă. Era jenat și tensionat, căci Diana avea dreptate, această Liza vrea să-i fure mintea, iar el, ca un șoarece, merge în capcană spre o moarte sigură. Seara, într-adevăr, a sunat telefonul. Serghei era sigur că Dima va suna pe Diana, dar totul s-a întâmplat complet diferit. Ei se uitau împreună la televizor, când deodată telefonul lui Serghei a sunat. "Cine te sună?" a întrebat Diana cu o oarecare tensiune. "De la muncă," a răspuns rapid Serghei și a ieșit în altă cameră. Era foarte nervos când a văzut pe ecranul telefonului numele lui Dima. "Dima Vladimirovici?" a răspuns băiatul nesigur. S-a uitat la ușă și a simțit că Diana ascultă. Așa că s-a dus în cealaltă parte a camerei și a început să vorbească în șoaptă. "Da, Serghei, salut. Te sun pentru o propunere."
Am decis să nu o deranjez pe Diana, pentru a nu reapărea această temă. Așa că, mama mea are în curând aniversarea, adică bunica ei. Da, și când va fi? Într-o lună, pe 21 decembrie. Va fi duminică. Așa că, te rog, veniți tu și Diana? Desigur, este bunica ei. Excelent! Atunci îți voi trimite invitația cu 2 săptămâni înainte. De ce m-ai sunat pe mine și nu pe Diana? Cred că această veste ar bucura-o. Am spus că nu este pregătită pentru această discuție. În copilărie, se supăra pe mine o săptămână pentru că îi subliniam greșelile. Cred că nimic nu s-a schimbat. Să trăiască așa până când va veni vremea. Bine, Dima Vladimirovici, va fi. Și atunci Diana a intrat în cameră. Da, îndoielile s-au confirmat, ea cu siguranță asculta. Dar Serghei s-a adaptat rapid. Bine, Serghei Nicolaevici, a spus el cu încredere, adoptând o atitudine de afaceri. Va fi executat. Am înțeles tot. Și a închis apelul, eliberând un oftat. Diana s-a apropiat de el, ca o vulpe vicleană, și imediat a întrebat. Cine te-a sunat? Șeful. A spus că mâine să aduc un fișier la muncă. A reacționat Diana fără interes și a dispărut imediat în altă cameră. În zilele următoare, Dima a decis să-i asigure Lizei cea mai bună îngrijire. În primul rând, i-a plătit o compensație morală în valoare de 150.000 de ruble, apoi a convins conducerea să o mute în salon VIP. Nu s-au întâlnit de atunci când Dima a văzut-o prima dată în spital. Totul a fost făcut de avocatul său. Dar după 3 zile, Dima a decis totuși să o viziteze personal pe Liza. Bună ziua! A spus el, aruncând o privire prin ușa camerei. Pot intra. Vocea feminină somnoroasă a răspuns afirmativ. Dima a intrat în cameră. Se pare că Liza se trezise de curând. Mânca ceva asemănător cu terci dintr-un bol gri de spital. Fata a fost foarte surprinsă de vizita neașteptată a profesorului. Chiar s-a agitat și a încercat să-și aranjeze coafura. Bună! Bună dimineața! A răspuns ea rușinată. Îmi pare rău, nu m-am gândit că vei veni, așa că... Nu te scuză, a răspuns Dima, intrând încet în cameră. Am adus câteva mandarine și portocale. Sper că nu ai alergie la citrice. Nu, a zâmbit Liza. Mă bucur foarte mult că m-ai vizitat. Și, în general, sunt recunoscătoare pentru ceea ce ai făcut pentru mine. Liza, putem trece la tu? Da, desigur. Eu doar. Înțelegi, sunt deja o persoană destul de adultă și experimentată. Tu ești, desigur, de asemenea, dar ai toată viața înainte. Înțelegi, acum îmi este greu să spun asta și poate că nu mă vei înțelege imediat. Liza se uita cu un interes teribil. Dima știa să capteze atenția. Eu doar. Acum mă simt ca un adolescent neexperimentat. Doar. Nu vrei să ieși cu mine la o întâlnire? Liza s-a retras. În ochii ei s-a citit chiar frica. Sau era o scânteie de dorință? Dima nu a înțeles. Dima. Eu. Îmi pare rău. Probabil că am grăbit evenimentele. El a dat brusc înapoi. Nici măcar nu ne cunoaștem bine. Da. Dima și-a lăsat capul în deznădejde. Voia să ia și să fugă de acolo, dar Liza a continuat brusc gândul ei. Da, noi ne cunoaștem puțin. Dar oare la o întâlnire ar trebui să vină prietenii? Cred că întâlnirile sunt create pentru a ne cunoaște mai bine. Nu-i așa? Dima a înflorit imediat. Fața lui părea că a prins viață. S-a apropiat de Liza și a spus: Atunci, săptămâna viitoare te voi duce într-un loc uimitor. Vei fi încântată, îți garantez. Eu am încredere în profesioniști. Și da, am trecut la tu? A observat fata zâmbind. Oh, da, este foarte neobișnuit. S-a rușinat Dima. Ei bine, atunci până luni te voi lua. De aici. S-a mirat fata. Ei bine, da. A zâmbit viclean bărbatul și a ieșit din cameră. După o săptămână, Dima a venit la același loc și a intrat în aceeași cameră. Bună ziua! Ce mai faci? Bărbatul nu a avertizat fata dinainte despre întâlnire, dar știa că exact în acea zi, luni, ea va fi externată.
Ea stătea în cameră pe valize și aștepta ca doctorul să-i aducă documentele. Dima Vladimirovici? A strigat ea. Nu Dima, ci Dima. A zâmbit bărbatul, intrând în cameră. Era deja îmbrăcat în costum oficial, doar că nu a adus flori cu el. Dar eu nu sunt deloc pregătită, a răspuns fata trist. Fața mea este umflată, iar gâtul arată groaznic. Crema pe care mi-a prescris-o doctorul va acționa, sper, în decurs de o lună. Nu ai nevoie de față, a zâmbit Dima, apoi a realizat că a sunat foarte ciudat și a decis să se corecteze. Locul în care mergem nu necesită asta. Ei bine, vei vedea când ajungem acolo. Liza era teribil de intrigată. În cele din urmă, i-au dat externarea și era liberă. Au mers la mașină, iar Dima a deschis portbagajul. A scos de acolo un buchet uriaș de trandafiri roșii și o cutie de bomboane în ambalaj de cadou și le-a înmânat fetei. Aceasta a fost uimită de acest gest. Me mulțumesc, a răspuns ea, bâlbâindu-se. Și acum, să plecăm. A spus Dima, amândoi s-au urcat în mașină și au plecat. Drumul a durat doar 20 de minute, iar în curând au ajuns la destinație. Liza a văzut o clădire de 2 etaje, gri, fără nimic special. S-a simțit puțin dezamăgită. Nu cumva Dima a decis să o ducă la o fabrică? Dar la intrare a realizat că cu siguranță nu era o fabrică. Administratorul le-a dat măști de carnaval. Exact în ele vizitatorii trebuiau să participe la toate aventurile. Aventură? A întrebat Liza. Da, ne îndreptăm spre o adevărată aventură, a confirmat Dima și și-a pus masca. Ei au intrat într-o sală spațioasă. La început, aceasta era complet albă. Aici se aflau doar câțiva vizitatori, dar după câteva minute s-a întâmplat o adevărată minune. Pe tavan a strălucit un fascicul de lumină albastră, iar apoi s-a răspândit pe toate pereții acestei săli. Era atât de spectaculos încât îți tăia respirația. Apoi, Liza a recunoscut în această performanță pictura lui Van Gogh, Noaptea înstelată. Fata a fost pur și simplu uimită. Nu văzuse niciodată nimic asemănător în viața ei. Dima o privea, fără să se dezlipească, în ochii ei strălucitori, care, în sfârșit, în ultimele zile, străluceau de fericire. Au trecut într-o altă sală. În această sală, chiar pe podea, se putea vedea un câmp de floarea soarelui. Se simțea mirosul lor, adierea vântului. S-a dovedit că toate sălile de la această expoziție erau dedicate lui Van Gogh. În fiecare sală era ceva neobișnuit, legat de picturile sale. În ultima sală, ei stăteau pe o podea moale, ca un pat, și se uitau în sus, la tavan. Această sală reprezenta pictura Noaptea înstelată deasupra Ronului. Era ceva foarte impresionant. Și nu doar pentru că aici era o podea moale, această pictură părea să prindă viață. Cumva, organizatorii au reușit să facă aici o piscină și să o mascheze în așa fel încât să arate cu adevărat ca marea. Muzica relaxantă părea să te introducă cu delicatețe în atmosfera acestei picturi. Dima plângea de emoție. Nu mai simțise așa ceva în viața lui. Liza părea că și ea este copăleșită de sentimente. Și când s-au privit unul pe altul, între ei a zburat parcă o scânteie. Liza a fost prima care s-a apropiat de Dima, iar el nu a ezitat și a sărutat-o pe buze. A fost cea mai romantică seară din viața lor. Exact din acea zi au început să se întâlnească. Ce ai decis? S-a mirat Serghei, care stătea pe un scaun lângă șemineu. Serioza venise la casa lui Dima pentru a lua niște documente, dar Dima nu s-a putut abține și a povestit totul ginerele. Taci, nu spune nimănui. Vreau eu să anunț, la cina noastră de familie, explica Dima, la aniversarea mamei voastre? Nu și-a putut stăpâni uimirea Serghei. Era în stare de șoc din cauza veștii pe care tocmai o auzise. Serioza, a început Dima, am încredere în tine mai mult decât în oricine altcineva. Tu mi-ai părut întotdeauna o persoană responsabilă și de încredere, de aceea ți-am încredințat acest secret. Da, eu chiar o iubesc teribil pe Liza, dar vă cunoașteți de doar o lună. Nu poți să te îndrăgostești atât de repede. Fiule, ești încă tânăr. A zâmbit Dima, turnându-și coniac. Dar când timpul tău devine din ce în ce mai puțin, te agăți de cea mai mică simpatie. Înțelegi, dragostea poate fi cultivată. O poți crește dintr-o simpatie obișnuită. Principalul este să știi cum să faci asta. Dar voi,
De fapt, nu o cunoașteți deloc. Dar ce dacă nu este cine pretinde că este? Ce dacă faceți o greșeală monstruoasă? Așa, panicard, destul cu frica și panică. Sunt sigur că în curând voi anunța despre alegerea mea. A încheiat Dima, a făcut o înghițitură de coniac, apoi a concluzionat. Cred că asta e tot. Mulțumesc pentru conversația interesantă. Serghei a mai încercat câteva tentative de a-l convinge pe Dima, dar toate au fost fără succes. Băiatul nu înțelegea de ce socrul său se comportă așa. Ce anume are această fată? Oare este atât de specială? Nu, desigur. Serioza nu a vorbit cu ea, dar cuvintele Dianei răsunau în capul lui de fiecare dată când o vedea pe Liza. Acum ea locuia în casa lui Dima și a trecut de 3 ori pe lângă livingul în care vorbeau. Zâmbea, dar acel zâmbet părea oarecum fals, artificial. Poate că Serghei suferea de paranoia, poate că era influențat de soția sa, dar era evident că ceva nu era în regulă. Dar nu poate o fată decentă să se mute pur și simplu în casa unui bărbat aproape necunoscut, care este de 2 ori mai în vârstă decât ea, și încă să fie atât de frumoasă. Acum Serghei era aproape sigur că Diana avea dreptate. Liza voia cu siguranță ceva de la Dima, nu s-a mutat în casa lui fără motiv. Dar vestea despre propunere l-a întristat teribil pe Serghei. Parcă au pierdut această bătălie, fără a începe lupta. Deși el nici măcar nu voia să participe la asta. Totul a început cu Diana. Și, se pare, ea avea dreptate în tot. Diana a ridicat de pe podea 2 invitații. Cineva le-a băgat prin ușa de intrare. Erau roșii cu panglică aurie. Fata a recunoscut imediat scrisul tatălui ei. El adora aceste culori. Nu au comunicat timp de o lună, iar Diana era extrem de îngrijorată pentru starea lui. Serioza, avem o invitație de la tată. Striga ea prin toată casa. Băiatul a alergat repede la soția sa, iar ei au desfăcut scrisorile. Dragi copii ai mei, vă invit la aniversarea bunicii voastre. Va fi un banchet, o seară de familie, confort. Tot ce iubim atât de mult. Asigurați-vă că aduceți jumătățile voastre. Mă voi bucura de fiecare. Vom sta în cercul familiei, vom comunica unii cu alții. Căci facem asta atât de rar. Pesă, vă așteaptă o veste uluitoare. După ce a citit, Diana aproape că a sărit de bucurie. Îi era atât de dor de tată. În sfârșit, relația lor putea fi salvată. Această aniversare era o oportunitate excelentă. Dar Serghei gândea altfel. El înțelegea că, de îndată ce Diana va auzi această veste, se va umple de furie și va întrerupe pentru totdeauna comunicarea cu tatăl ei. Situația părea fără ieșire, dar Serioza încerca să facă ceva. Ascultă, dar în ce zi va avea loc acest eveniment? S-a îndoit băiatul. Se pare că pe 21. De ce? A întrebat Diana. Draga mea, dar noi avem pe 21 o ieșire la teatru. La ce teatru? S-a agitat fata. Era o surpriză, dar dacă nu ți-aș fi spus. Chiar ai cumpărat bilete la teatru? Într-un sfert de veac. Doamne! Aproape că striga Diana de bucurie. Dar, ce va face tată? Se va supăra teribil. Nu va trebui să anulăm biletele. Nu voi proceda așa cu tatăl. Draga mea, dar eu voiam să-ți fac o surpriză. Serghei a mințit până în ultimul moment, dar Diana nu a fost de acord cu nimic. Se simțea extrem de vinovată față de tată și dorea să-și răscumpere vina în acea seară. Serioza s-a resemnat cu această situație și a început să se lase purtat de val. Ce va fi? Va fi. Dragule, dar tu chiar ne vei organiza cea mai grandioasă nuntă? Zâmbea Liza, așezându-se pe genunchii lui Dima. Acesta era fascinat de frumusețea ei angelică și, desigur, dădea din cap, ca un vrăjit. Ei bine, desigur, draga mea. Te voi face cea mai fericită. Nu va trebui să mai muncești. Dar acum, pentru a câștiga niște bani pentru nunta noastră, trebuie să muncesc puțin. Așa că, te rog, nu ai putea să-l scoți la plimbare pe Fredo? Freda, a răspuns Liza cu oarecare dezgust, nu poate fi scos la plimbare de servitorul nostru. În primul rând, Petru nu este servitorul nostru, draga mea, el este angajatul meu, mă ajută cu treburile casnice. Nu este în atribuțiile lui să scoată câinii la plimbare. Iar bătrânul Freddy îi place să se plimbe cu cineva care este dispus să se joace cu el. Liza la început s-a împotrivit,
dar apoi a acceptat totuși. Ea încerca întotdeauna să îndeplinească cererile bărbatului ei, deși nu-i plăceau întotdeauna. Dima a mers în biroul său, iar Liza, cu reluctanță, a plecat să cheme câinele. Fred! Striga ea în toată casa. Fred! În cele din urmă, câinele a binevoit să răspundă și s-a apropiat de noul său stăpân. Ei bine, în sfârșit, te așteptam. Dar, imediat ce Fred s-a apropiat de ea, iar ea s-a plecat să-i pună zgarda, acesta i-a lins fața ca semn de recunoștință. Liza a țipat de spaimă și dezgust. Se simțea extrem de rău. O apuca greața. Părea că o va rău. La strigăt a venit Petru. Liza, s-a întâmplat ceva? A întrebat el îngrijorat. Da, striga Liza în isterie. Scoate acest câine nenorocit, care mi-a stricat tot machiajul. Și-a dat o lovitură câinelui Fred cu piciorul. Câinele nu era obișnuit cu violența, așa că nici măcar nu s-a ferit, fiindcă era sigur că omul nu-i va face rău. A început să plângă supărat, iar Liza, cu o față furioasă, a intrat în baie să-și spele saliva neplăcută a acestui câine. Câine oribil! A strigat ea, în cele din urmă. Petru a fost nevoit să-l scoată pe sărmanul Fred în locul ei. Fred era foarte supărat și nu voia să se joace cu nimic. Când s-au întors acasă, în hol i-a întâmpinat Dima, care era foarte surprins de apariția lor. Petru, ce faci aici? A întrebat stăpânul. Afară plouă, așa că a trebuit să încheiem plimbarea mai devreme, a spus Petru cu tristețe. Asta e clar, dar de ce l-ai scos la plimbare pe Fred? Eu am cerut asta și Lizei. Ea a refuzat să participe. Se pare că pur și simplu nu-i plac animalele. Îmi pare rău. Ea l-a lovit pe Fred cu piciorul, a explicat Petru, simțindu-se puțin jenat. Dima era furios, dar nu a vrut să afle cine are dreptate și cine greșește. Poate că Fred a reacționat prost la ea și a mușcat? Totul era posibil. Dima a decis să uite acest incident până la nunta lor. Se părea că avea ochelari roz și nu vedea adevărata esență a iubitei sale. În curând a sosit acea zi semnificativă. Rudele au început să se adune în conac. Încetul cu încetul s-a făcut zgomot vesel și discuții animate. Lui Dima îi plăcea acest haos. Era ceva familiar, cald. În cele din urmă a sosit și sărbătorita, Tamara Vasilievna. Mamă, în sfârșit! A exclamat Dima și a îmbrățișat-o strâns pe mama sa. O iubea teribil. Tot ce a realizat îi datora acestei femei. Ea i-a insăflat milă și bunătate față de oameni. Ea l-a ajutat să deschidă prima sa fundație caritabilă din viață. Și împreună cu tatăl său, care a decedat deja, l-au ajutat financiar cât au putut, până când a fost nevoie de tânărul său fiu. Fiule, vino aici, lasă-mă să te sărut. Zâmbea femeia în vârstă, l-a sărutat pe obraz și a intrat în living, unde o aștepta fotoliul ei preferat. În curând au sosit și Anna, Diana și jumătățile lor. Nepoțele mele! Striga Tamara din living. Veniți aici, dragii mei! A început să-i sărute, să-i îmbrățișeze. A început o conversație drăguță de familie. După o jumătate de oră s-au adunat și ceilalți invitați. Dar totuși mai rămânea unul în culise. Dar despre el, Dima dorea să anunțe puțin mai târziu. Cum ați crescut cu toții? Ce bine sunteți! Se minună sărbătorita! Tot acest timp, în timp ce rudele comunicau între ele, Diana nu-și lua privirea de la tatăl ei. Când el a observat atenția ei, s-a apropiat de ea. Bună, draga mea! A salutat Dima. Bună, tată! De mult nu ne-am văzut? Da, a trecut ceva timp. A intervenit o pauză, iar pentru Diana aceasta a fost cea mai stânjenitoare pauză din viața ei. Tată, vreau să-mi cer scuze pentru... Nu, a întrerupt el, nu trebuie să pomenim trecutul. Hai să începem de la zero. Vreau să continuăm să ne iubim, așa cum se cuvine între un tată și o fiică. Fata a zâmbit și a dat din cap în semn de acord. Nu se gândea că va fi atât de simplu să câștige iertarea, dar era fericită de acest eveniment neașteptat. S-a apropiat de soțul ei și i-a șoptit la ureche. Tata m-a iertat. Serghei, desigur, a felicitat-o, deși în adâncul sufletului său înțelegea că nu era nimic de sărbătorit. Oaspeții continuau să discute, până când Dima a bătut în pahar. Serghei a înțeles imediat.
Iată că a început. Dragi prieteni, ne-am adunat astăzi aici pentru a sărbători aniversarea mamei mele dragi, Tamara Vasilievna. Exact această persoană mi-a oferit nu doar viață, ci și credință. Credință mai bine, credință că totul este posibil în această viață. Așa cum mulți dintre voi știu, familia noastră a realizat totul cu propriile mâini și minte. Și, în primul rând, datorită mamei mele minunate. Toți au ridicat paharele și au băut pentru sănătatea sărbătoritei. Dar asta nu e tot, a continuat Dima. Vreau să vă anunț astăzi, în această zi fericită, când ne-am adunat cu toții pentru un motiv atât de frumos, o altă veste bună. Sper că vă veți bucura împreună cu mine. A făcut o pauză dramatică. În viața mea a apărut recent o persoană care m-a ajutat să-mi schimb multe perspective, atât asupra vieții, cât și asupra artei. Această persoană se află acum aici, în spatele ușilor. Vă rog să o întâmpinați. S-a ridicat și a deschis încet ușile, iar în cameră a intrat Liza într-o rochie neagră elegantă. Vă rog să o iubiți și să o apreciați. Frumoasa Liza! În cameră a devenit atât de liniște, încât se auzea respirația lui Fred, care stătea lângă Tamara Vasilievna. Nimeni nu a îndrăznit să spună un cuvânt. Toți erau șocați. Dima, desigur, se aștepta la ceva de genul acesta, dar și Liza. Nimeni nu a răspuns la acest discurs solemn, așa că ea a început o isterie și a ieșit din cameră în grabă. Dima a alergat imediat după ea. Cei adunați în living au început să șușotească. Această fiară nu s-a dezlipit de el. A spus Diana cu un ton răutăcios, dar așa încât doar Serghei să o audă. Iar băiatul simțea că inima îi fuge în picioare, se simțea ca un mort umblător. Nu voia să se simtă așa. Își strângea și desfăcea mâna, iar Diana a observat. Ea l-a tras și a început să-l zguduie, strigând în isterie. Știai asta? Știai? De aceea nu ai vrut să vii aici, nu-i așa? Știai totul? Serghei nu a răspuns nimic. Ochii lui erau neclarificați, de parcă ar fi luat droguri. Nimeni nu știe, poate că a luat ceva pentru a-și calma nervii. Dar se pare că băiatul s-a străduit prea mult, pentru că ochii lui priveau în gol, iar urechile nu au auzit nimic. Acolo era doar un zumzet de strigătele soției. Dima s-a întors singur, complet obosit și epuizat. Îmi cer scuze, logodnica mea. Ea, o idiotă completă. A încheiat Diana cu voce tare. Credeam că ne-am împăcat, tată, a spus ea, privindu-le pe tatăl ei direct în ochi. Uitați-vă cu toții. Această blondă vrea să-i fure moștenirea, iar el refuză să vadă asta. Ea este de 2 ori mai tânără decât el, îi trebuie doar banii lui. Am încercat să-l salvez de ea odată, dar m-am săturat. Diana și-a luat soțul de mână și l-a condus spre ieșire. Când au trecut pe lângă Dima, Serghei i-a șoptit. Ușa de intrare s-a închis, iar apoi s-a auzit sunetul unei mașini care pleca. Unii, trebuie spus, s-au îndreptat după ei. Și chiar Anna, a doua fiică, pe care Dima se baza atât de mult, s-a întors de la el. Ana, așteaptă! Unde te duci? A implorat tatăl, încercând să-și oprească fiica. Sunt dezamăgită de tine, tată, a spus ea și aproape cu dispreț și-a retras mâna. În cele din urmă, în cameră au rămas doar Tamara Vasilievna, Dima și tăcutul Fred. Ei bine, ce vom face? A întrebat mama. O iubesc. A strigat Dima, roșu de furie. Ei bine, ești un prost, fiule. A constatat mama cu regret. Soția ta era adevărată, iar aceasta, de când a intrat, aproape că mi-a provocat un infarct. De unde ai găsit o prostituată ca asta? Mamă! A răbufnit fiul adult. Tamara, sprijinindu-se greu de masă, s-a ridicat și fără un cuvânt, luându-și bastonul, a ieșit din living. Dima nu a oprit-o. A cerut doar șoferului să o ducă acasă. Așa că a rămas singur, în afară de credinciosul Fred, s-a lăsat în fotoliu și a început să-l mângâie pe câine. Și din nou am rămas singuri, eu și Fred, dar sentimentele pentru Liza nu s-au stins nici măcar o clipă, iar ea s-a întors dimineața, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ce ai pățit? Încerca Dima să o liniștească cum putea. De ce nu mă iubesc așa cum trebuie? Ei nici măcar nu mă cunosc. Plângea Liza, el a îmbrățișat-o pe logodnica sa și a spus, ne vom căsători, în ciuda tuturor. Vrei?
Săptămâna viitoare să mergi să-ți alegi rochia. Rochie? A zâmbit ea larg. Da, mireasa trebuie să aibă o rochie splendidă, iar mirele, un costum excelent. Liza s-a animat. Clar că această propunere a intrigat-o și deja în acea zi a început să sune la diferite agenții care ar putea organiza nunta ei de vis. Au trecut 3 zile. Situația s-a mai liniștit, dar fiicele nu au ieșit încă la contact. Dima nu înțelegea de ce erau atât de supărate și de ce era supărată mama lui. Ei bine, nici măcar nu știu cât de minunată este Liza spiritual. Ascultă, draga mea, m-au chemat să vizitez un orfelinat, să comunic cu copiii, să le citesc o lecție. Ce părere ai despre idee? A propus Dima într-o zi. Orfelinat? A întrebat Liza cu o față nemulțumită. Eu sunt șeful lui. Ei bine, ți-am spus. Și cât timp intenționezi să stai acolo? Cum? Trebuie să sprijinim copiii, să aducem dulciuri delicioase, jucării noi, haine. Și atenție, desigur, toate acestea le sunt atât de necesare. Anul acesta, foarte mulți oameni au donat haine pentru caritate, așa că este suficient pentru toți. Liza s-a îndoit, dar totuși a zâmbit și a mers. În adâncul sufletului ei, urăște copiii și tot ce ține de ei. Dar a trebuit să se prefacă pentru Dima, ochii lui străluceau de fericire când dădea acestor copii dulciuri, le oferea fetițelor să probeze rochii noi și colorate. Liza, te rog, ajută pe fetița aceea. Da, să îmbrace această rochie frumoasă, a cerut Dima ajutor. Liza, zâmbind, a dus fetița în colț și a început să-i pună rochia. Doamne, nenorocita de rochie, ești prea grasă pentru ea. Mormăia ea, încercând să o îmbrace pe copil. Aceasta încerca, cum putea, să ajute teta necunoscută, dar Liza îmbrăca rochia foarte neglijent. Fetiței era chiar puțin dureros. Mă doare! Plângea ea. Oprește-te! Nenorocito! Te doare! Vei suporta! Nu te plânge! O drasla săracă! A șuierat Liza cu răutate și a dat o palmă fetiței pe spate cu mâna ei cu unghii lungi și roșii. Dacă ar fi știut cine stă în acel moment în spatele ei. Îndepărtează-te de fetiță! A ordonat brusc o voce joasă. Liza s-a întors speriată. Dima o privea. Era extrem de furios. Îndepărtează-te de fetiță! A repetat el. Ea, ca o vulpe, s-a ridicat repede, privind din colțul ochiului, și s-a îndepărtat câțiva metri. Ieși din acest clădire și așteaptă-mă în mașină. Mă întorc în jumătate de oră. A spus Dima sec. Dar, Dimi, am spus, pleacă. În vocea lui s-a auzit metal. Liza nu a vrut să-i testeze răbdarea și a ieșit din orfelinat, blestemând acea fetiță și acea zi. Așa cum a spus Dima, s-a așezat în mașină și a început să-și aștepte logodnicul. În curând l-a văzut pe el pe trepte. Se fotografia cu adolescenții, îi îmbrățișa, le oferea din nou cadouri. Dar Lizei nu era deloc rușine. Da, a fost nepoliticoasă cu fetița, dar aceasta chiar nu asculta. Totuși, până nu se căsătoresc, Dima va comanda totul. Liza a înțeles deja asta. De ce să faci asta? De ce să cheltuiești atât de mulți bani pe oameni străini? Striga Liza lui Dima din mașină. Chiar nu înțelegea asta. Asta se numește bunătate. Liza, n-ai auzit de așa ceva? Ai fi putut să strângi o avere dacă nu erai atât de cheltuitor. Acolo fiecare adolescent are telefon. Pentru că acum telefonul este necesar pentru toată lumea. Este necesar pentru dezvoltarea noastră. În această casă trăiesc copii foarte buni, înțelegători. Ei nu au fost niciodată victime ale violenței. Și cu atât mai puțin nu au auzit strigăte. Plătesc oameni speciali pentru ca acest adăpost să prospere. Nu te voi înțelege niciodată. O jumătate de oră au mers în tăcere, iar apoi Liza a spus, mâine mergem să plătim, așa că dă-n cardul nostru de aur. Bine, a spus Dima obosit. Ochelarii lui roz începeau să se spargă. Prin crăpături începea să înțeleagă esența Lizei, iar într-o noapte a avut un plan. Salut! Mă poți ajuta? A întrebat el la telefon un prieten. Ai văzut ce oră este? Acum este 3 dimineața. Dima! Striga Ivan indignat. Este foarte urgent. Ești liber mâine? Ei bine, am câțiva clienți.
Anulează-i pe toți. Mâine vin la tine și vom juca teatrul unui singur actor. Dima a închis telefonul și aproape toată noaptea a lucrat la elaborarea planului. Dimineața a pregătit pentru Liza o omletă regală, a pus sub farfurie un bilețel Te iubesc, am plecat în afaceri, iar pe masă a pus cardul de aur. A mers la un cunoscut de-al său, de la care trebuia să ștergă o veche datorie. Și iată că, în sfârșit, a apărut o afacere necesară. Ivan l-a așezat pe scaunul de coafură, l-a acoperit cu o pelerină și l-a întrebat cu un zâmbet. Ei, ce vom face? Pentru început, voi deveni un străin în vârstă, a spus Dima zâmbind. Între timp, Liza a luat micul dejun și a plecat cu o stare bună la salonul de nunți. După 2 ore de drum în trafic, era extrem de obosită, dar a meritat. A fost întâmpinată de o vânzătoare zâmbitoare. Bună ziua! Mă bucur să vă întâmpin în buticul nostru. Și ce? Cafea pentru mine? Da, mai repede. A întrerupt-o Liza, examinând o rochie. Îmi pare rău, dar nu avem cafea. Vânzăm rochii și... Aveți un butic sau un fel de piață? S-a indignat Liza. Cafea pentru mine, am spus. Săraca angajată șocată a fugit după perdea, iar Liza a continuat să examineze rochiile albe ca zăpada. Atunci, în butic a intrat un gentleman, evident de origine străină, cu ochelari fumurii, cu o barbă, cu o burtă solidă și cu o pălărie neagră înaltă și ciudată. Doamne, ce monstru! A trecut prin gândurile fetei. Angajata s-a întors cu un pahar de plastic și l-a înmânat Lizei. Aceasta a privit cu dezgust paharul, apoi vânzătoarea. Ce este asta? A strigat Liza, îmi propui să poluez natura și, în același timp, să-mi murdăresc mâinile cu acest rahat? Doamne, ce ființe fără rușine au apărut! Îmi pare rău, pot să-l torn în... Dar Liza i-a smuls paharul din mână. Mai bine zis, aproape l-a smuls. A înghițit cafeaua și a făcut o față acră. Asta numiți cafea gustoasă? Ce era la automat? Mormăia fata supărată. Liza a dat ochii peste cap și a început din nou să examineze rochia. Lua umerașul și l-arunca pe angajată, ca și cum ar fi fost într-un cărucior. Consultantul epuizat prindea asta și o ducea după ea prin toată sala. Unele rochii Liza le-a lăsat pur și simplu jos și nu s-a obosit să le ridice. Auzi, vino aici! A strigat angajata. Aceasta a alergat spre ea, dar nu atât de entuziast. Găsește-mi mărimea mea. Fata, înțelegi, problema este că aceste rochii sunt făcute la comandă. Noi coasem rochii sau le ajustăm pe cele alese de client pe măsura lui. Atunci, ia-mi măsurile sau cum se face asta la voi. Fă ceva. Da, acum. Angajata a alergat după perdea, lăsând-o pe Liza singură cu bărbatul într-o cameră. Fata, îmi cer scuze că mă bag, dar când ai nunta? A întrebat el politicos, cu un accent audibil în voce. Liza l-a privit vulgar, cu o notă de superioritate. A evaluat hainele lui, un costum destul de simplu. Acest străin economisea clar pe aspectul său. Liza observa asta imediat. Nu e treaba ta, a răspuns ea. Da, probabil. Îmi pare rău. Mai am o întrebare. De asemenea, am nunta în curând. Nu-mi pot spune ce costum ar fi mai bine să aleg. Voi, fetele, sunteți întotdeauna excelente în asta. Nu ai nevoie de costum, doar îți vei cheltui banii degeaba. Și soția ta, evident, nu-i pasă, a zâmbit Liza. De ce ești atât de crudă? A răspuns trist bărbatul. Voiam doar să o bucur. Bărbat, îndepărtează-te de mine, a strigat aproape Liza. Sunt ocupată, nu mă observa. Străinul s-a îndepărtat, iar apoi a plecat complet din salon. Se părea că Liza l-a deranjat cu adevărat, dar nu-i păsa. Era foarte nervoasă de ieri. Toată această furie se revărsa asupra oamenilor din jurul ei. În sală a intrat angajata cu o bandă de măsurat. S-a apropiat de Liza și a început să-i ia măsurile. Ai, mai atins, dar poți fi mai atentă. Striga aceasta, zvâcnind ca de la înțepături. Îmi cer scuze. Se scuză săraca lucrătoare a acestui magazin. Se părea că deja regretase de 1000 de ori că lucrează aici. După câteva minute, a terminat de luat măsurile și s-a îndepărtat de clienta nervoasă. S-a dus la casă și a început să noteze ceva pe o foaie. Am notat măsurile tale,
a anunțat ea cu veselie. Acum trebuie doar să alegi rochia potrivită. Liza a început din nou să răsfoiască oferta. De la unele pur și simplu s-a speriat. Pe fața ei se citea dezgustul. După câteva minute a concluzionat. Nu, am nevoie de altceva. Toate acestea sunt groaznice. Atunci angajata magazinului a făcut o respirație adâncă și a plecat din nou după perdea. A ieșit după câteva minute și a adus o rochie minunată, pufoasă, strălucitoare, brodată cu strasuri, cu pene delicate la margine și de un alb îngerească. Oh, asta e exact ce trebuie, a concluzionat Liza cu entuziasm. Pregătiți-o! Vânzătoarea a zâmbit. A reușit să mulțumească chiar și unui client atât de rău. A mers la casă, a calculat avansul și a notat ceva pe foaia ei. Apoi i-a înmânat Lizei un card. Comanda va fi gata în termen de o săptămână. Dacă se schimbă ceva, te rog să suni, a spus angajata buticului. Bine, dar cuvintele ei au fost întrerupte de un miros groaznic de pește stricat. Liza s-a întors și a văzut un bețiv în haine rupte. În mâini ținea un pește adevărat, mort. Liza nu putea să-și creadă ochilor. Draga, vreau să returnez acest pește, striga bețivul. Din reacția angajatei se putea înțelege că era pur și simplu șocată de ceea ce vedea, nu mai puțin decât Liza însăși. Bărbat, ai greșit ceva. Aici este un salon de nunți, nu o piață. Dar alcoolicul nu asculta. S-a apropiat de casă, ceea ce a făcut ca Lizei să-i fie complet rău. Nu putea suporta acest miros groaznic, așa că a smuls imediat de la vânzătoare cardul cu numărul lor de telefon și, fără să plătească, a ieșit afară în aerul proaspăt. A inspirat mirosul proaspăt al iernii, simțindu-se mai bine. Dar dintr-o dată, liniștea ei a fost din nou întreruptă. Cineva din dreapta a început să suspine. Era un bătrân sărăcăcios, îmbrăcat în rags. Doamne, nu-mi permit să mă bucur de viață. Se plângea el. Tot deschide și închide acele uși. Atunci pleacă de aici. Va fi mai ușor. A strigat indignată Liza. Nu va fi. A răspuns el. Aici cel puțin dau bani. Oameni ca tine ar trebui să putrezească în închisoare. Nu aduci nimic util societății. Nu mai te plângi și ceri de pomană. Pleacă de aici. Destul cu speriatul oamenilor. Și dacă îmi dai niște bani, draga, atunci voi pleca și eu pe calea bună. A zâmbit cu subserviență și a întins o mână murdară și crăpată. Știi ce-ți voi da acum? A strigat Liza. O lovitură cu piciorul, iar apoi voi chema poliția. Te vor duce unde trebuie. Ești crudă. De ce faci asta? Am doar niște probleme cu banii acum. Fiul meu suferă de cancer. Încerc să-l hrănesc cumva. Dă-mi măcar un ban. M-ar ajuta. Atunci angajează-te, prostule. Și în general, de ce-ți dau eu sfaturi? Pentru sfaturile mele trebuie să plătești. Nu sunt psiholog consultant gratuit. O zi bună! A spus ea și a plecat să-și cheme la telefon șoferul personal, pe care Dimai l-a oferit încă de la începutul relației lor. Răul se întoarce întotdeauna. Deodată, el a strigat după ea. S-a oprit. Ceea ce a spus l-a enervat. Pur și simplu incredibil. Liza s-a apropiat de bărbat și a scuipat cu putere pe asfalt, la 1 centimetru de el. Sper că oameni ca tine vor dispărea în curând. A șoptit ea amenințător. Murdar! Unde se uită poliția? Aici, un om al străzii s-a apucat de inimă și a început să suspine și mai mult, așezându-se pe o parte. Se părea că se sufocă. Ajutați-mă! Murmura și suspina el. Mor! Și Liza nu asculta nimic. A chemat șoferul, s-a urcat în mașină și a plecat cu viteză spre casă. Iar Dima, căci el era, continua să se prefacă a fi un sărăntoc care moare de un atac de cord. Oh, Doamne! Bărbat, ai nevoie de ajutor? Ai nevoie de ajutor? Doamne, probabil ai un infarct. Striga vânzătoarea, sunând în același timp la numărul de urgență. Dar Dima a oprit-o cu un gest al mâinii. Nu trebuie, a spus el trist, cu un ton complet diferit, doar că astăzi m-am dezamăgit într-un înger. Cu o notă de amărăciune în voce a concluzionat el și s-a ridicat imediat de pe asfalt. Angajata s-a întors în magazin, iar după câteva secunde i-a adus apă. El a băut-o cu poftă. Mulțumesc mult!
I-a mulțumit el fetei drăguțe. Îmi pare foarte rău pentru logodnica mea. A vorbit groaznic cu tine. Trebuie să recunosc că este o persoană groaznică. Asta e logodnica ta? S-a mirat vânzătoarea. Cerșetorul a zâmbit și s-a ridicat complet de pe asfalt. A scuturat zăpada de pe haine și s-a uitat la fata angajată a buticului. Aceasta stătea în frig într-o fustă scurtă și un top subțire, tremurându-se cu brațele în jurul umerilor. El s-a grăbit să-i pună haina lui, curată, pe care o scosese dintr-un pachet din apropiere. Fata a încercat inițial să refuze, dar el a convins-o. Nu-ți face gris. Am împrumutat-o de la un prieten actor. Este o haină complet obișnuită. Nu are niciun purice. Zâmbea pseudo-sărăntocul. A condus-o pe angajată, agitată de ultimele evenimente, înapoi în magazin și a întrebat. Pot să te rog ceva? Ce anume? Înțelegi, ieri m-am certat cu logodnica mea și am crezut că sunt nerzi, dar Noaptea parcă mi s-au deschis ochii și am decis să-i fac o verificare logodnicei mele. Am vrut să-i verific bunătatea. Din păcate, acest experiment a fost un eșec total. Un eșec în viața mea personală. Am văzut adevăratul chip al celei pe care o consideram o zeiță. Îmi pare foarte rău. Ce miroase atât de urât? A întrebat brusc bărbatul, uitând de cererea lui. Angajata a râs. Da, a intrat un nebun cu un pește mort. Râdea ea. Acum va trebui să aerisim magazinul timp de 2 zile. Apoi fata l-a privit pe el într-un mod ciudat și suspicios. Scuză-mă, dar nu te-am mai întâlnit înainte? A întrebat ea. Da, am fost astăzi în acest magazin sub forma unui străin. Poate ai văzut un străin cu o pălărie ciudată. Da, și eu am fost. Vânzătoarea a fost uimită. Nu știa că oamenii pot să se transforme atât de profesional. Era o adevărată magie. Dima a zâmbit și el la această situație comică, dar dezamăgirea continua să-l consume. Nu putea să-și ia de soție o fată care nu corespundea principiilor lui, căci pentru el, bunătatea era esențială în viață, iar ei părea că îi păsa doar de banii lui, nu știa să manifeste compasiune față de ceilalți. Știa că acum Liza merge în mașină cu șoferul său spre casa lui, dar a reușit să ia unele măsuri. A sunat la șofer, care era, de asemenea, bodyguardul său. Planul B. Colia. Avem planul B, a spus el. Înțeles, a răspuns acesta și a închis. Dima știa că următoarele ore vor fi cele mai dificile din viața lui. Vrea cu adevărat să se căsătorească cu Liza, dar așa nu mai putea continua. Ea se va așeza pe gâtul lui mai repede decât va spune da la oficiul stării civile. La vila lui s-a întors deja aproape de seară. Ceasul arăta 10. A trecut prin poartă și s-a apropiat de casă. Dima nu se aștepta să o vadă pe Liza pe banca din fața casei. Credea că bodyguardul său a făcut totul corect. Atunci de ce, dracului, era încă pe teritoriul lui? Dima! A strigat ea disperată, văzându-i figura. Dima fusese educat destul de bine, așa că nu a ignorat fata. Dar a decis să păstreze distanța. S-a apropiat de ea cu pași siguri și a privit-o pe Liza cu cea mai serioasă expresie, iar fața lui nu exprima niciun sentiment. Dima, bodyguardul tău a devenit complet obraznic. Nu mă lasă să intru în casă. Ce este asta? Trebuie să-l dai afară imediat. Se plângea ea. Bodyguardul meu nu a greșit niciodată. Nu greșește nici acum. Nu ai voie să intri în casă, a explicat calm bărbatul. Din nervi, ochiul Lizei a început să tremure. Nu înțelegea ce se întâmplă, iar Dima nu se grăbea să explice. A tăcut timp de 1 minut, apoi a început să se îndrept spre ușa de intrare. Dima! Striga Liza. Ce înseamnă toate acestea? Dima a așteptat această întrebare. Răspunsul la ea era teribil de greu, dar trebuia să o facă. Trebuia să se comporte ca un adevărat gentleman și să o părăsească frumos. S-a oprit, s-a întors brusc și a privit-o în ochi. Liza, a spus el cu încredere, nu mai putem fi împreună. Flacăra din ochii fetei s-a stins imediat. Acea încredere cu care se plângea atât de furios s-a evaporat instantaneu. În locul ei a venit frica și confuzia. A căzut pe bancă și a privit cu un ochi gol zidul de piatră al verandei. Lui Dima era groaznic de dureros, dar înțelegea că așa trebuie. Nu o compătimea, ea merita asta. Totuși,
Pentru a o susține și dintr-un sentiment de bunătate, s-a apropiat mai aproape. De ce? A întrebat ea cu o voce de mort. Am fost acolo, Liza. Am fost astăzi în acel nenorocit salon de nunți. Cerșetorul căruia i-ai refuzat un ban. Eu eram. M-ai urmărit? S-a indignat ea. Nu, Liza. Am vrut doar să-ți văd adevăratul chip, fără mască. Am văzut destul. A urmat o tăcere. Dima a avut dreptate. Liza nu avea nimic de spus. Mă părăsești pentru că nu l-am ajutat pe cel sărăntoc? A râs ea. Ești mai prost decât credeam. Dima a rămas perplex. Liza vorbea foarte sumbru, cu încredere, părea o nebună, cu un plan viclean care a eșuat. Bărbatul s-a îndepărtat de ea cu 2 pași, iar Liza, la rândul ei, s-a ridicat hotărât. Da, poate ai văzut adevăratul meu chip. Îmi pare rău că nu sunt o mielușă bună, așa cum ai crezut. Probabil ai visat că voi deveni o soție și o gospodină minunată. Prostie! E amuzant. Dima, ce fată din lumea modernă nu se gândește la bani? Nu va fi mercantilă. Oh, probabil ai crezut că sunt albă și pufoasă, că nu aș răni nici măcar o muscă. Te-ai înșelat cu adevărat. Știu cine sunt. Nu mă mândresc cu asta, dar pur și simplu nu văd sensul de a-mi da banii oamenilor care nu vor să facă nimic, care nu vor să-și rezolve problemele pe cont propriu. Nu cred că în lume sunt atât de mulți oameni buni ca tine. Oameni ca tine sunt puțini. Ceilalți se gândesc cum să supraviețuiască, cum să trăiască măcar o zi nenorocită. Și sunt dezamăgit că, în toată viața ta, nu ai înțeles asta. Nu ai înțeles că nu toți sunt atât de bogați ca tine. Fiicele tale nu au văzut niciodată sărăcia, nu au trăit de la salariu la salariu, nu au numărat bănuții, nu au tremurat noaptea de foame. Ele sunt oameni fericiți. Ne cunoșteam prea puțin, a spus Dima. Totul a mers prea departe. Totul s-a întâmplat prea repede. Nu știm nimic unul despre celălalt. Poate că aici este greșeala? Poate, și în asta. A fost de acord Liza. Dar știu un lucru sigur. Voi căuta mereu beneficiul meu. Nu-mi pasă de ceilalți. De ce? Am venit în această lume singură și voi pleca la fel. Și aici trebuie să te bazezi doar pe tine. Te înșeli. Nu! A strigat Liza. Nu, am dreptate. Și sunt fericită că ne-am despărțit înainte de nuntă. Mă săturasem deja de bunătatea ta. A împins și a coborât scările. Dima a rămas pe loc și a privit în jos. Liza a început deja să plece, dar a reușit să o strige și să o întrebe. Liza, fata s-a întors. Spune-mi, te-a interesat vreodată arta? Acea nenorocită artă m-a salvat de sărăcie. A răspuns scurt Liza și a dispărut în întunericul nopții. Dima nu a văzut cum a chemat un taxi, cum a plecat. A continuat să stea pe verandă și să privească în jos. Tocmai se simțea atât de neimportant și umilit. Niciodată bunătatea lui nu fusese prezentată într-o lumină atât de proastă. Zilele următoare au trecut ca într-o ceață. A cerut agenților săi să-i aducă Lizei toate lucrurile, dar când au ajuns la adresa corectă, nu mai era nimeni acolo. Cine știe unde s-a mutat, dar Dima spera că a început o viață nouă, de la zero. Deci nu excludea faptul că s-ar putea să fi fugit din nou să-și caute o victimă. A gândit mult la cuvintele ei. Înțelegea că vorbeau atât de rar unul cu celălalt din suflet, încât nici măcar nu știau nimic despre copilăria lor, despre ce au trăit. Nu știau nimic. Acest lucru îl speria. Cum putea să-i propună să se căsătorească unei fete pe care o cunoștea de cel mult o lună și jumătate? Cum nu i-a venit în minte un lucru atât de evident? Era pur și simplu groaznic. După o săptămână, s-a dus la adresa acelui salon de nunți. În butic se afla deja o altă femeie. Bună ziua, a spus el trist. Pot să mă anulez comanda? Bună ziua. Vă rog să-mi spuneți pe ce număr a fost făcută. Dima a numit cifrele necesare. Femeia s-a uitat în tabloul computerului ei, dar nu a găsit nimic acolo. Îmi pare rău, dar când ați făcut comanda? Acum o săptămână. Atunci i-a cerut să aștepte și a plecat în biroul de serviciu. Ai deservit o anumită Liza, pe un astfel de număr, acum o săptămână? S-a auzit din spatele perdelei. Liza? Întreba o voce. Da, femeia a ieșit din cameră, iar în urma ei a apărut fata pe care o cunoștea deja. Ea l-a recunoscut imediat pe Dima. Oh,
Ești tu?" Dima nu a putut să-și stăpânească zâmbetul. A fost bucuros că s-a făcut remarcat de această fată drăguță și bună. Chiar s-a simțit puțin jenat. Da, voiam să anulez comanda," a cerut Dima. Fata a alergat imediat la computer și a început să proceseze anularea. Au rămas singuri în această sală. Ce, până la urmă, ai anulat nunta?" a întrebat ea. Da, a trebuit. Se pare că suntem oameni complet diferiți, a răspuns Dima. Te rog să-mi spui numele tău, a cerut fata. Dima Șcerbacov. Fata a dat din cap. Iar ale tale? A întrebat bărbatul, ca o glumă. Fata s-a uitat la el mai întâi cu suspiciune, apoi a râs. Ecaterina. A zâmbit ea. Ecaterina a scos niște foi, a notat ceva cu un pix negru și a întins lui Dima. Te rog să completezi, a cerut ea. Fata se uita cu interes cum Dima completează hârtiile. Se făcea tot mai roșu, dar părea că îi place. Ascultă, ești liber vineri? A întrebat brusc Ecaterina. Pentru tine? Da, a răspuns Dima cu încredere. Au trecut 6 luni. În acest timp, multe s-au schimbat în viața lui Dima. A avut o relație adevărată, la care acum lucra cu sârguință. Nu se grăbea să-i facă lui Ecaterina o propunere, iar ea nu era împotrivă. În cele din urmă, s-a împăcat cu fiicele sale, iar noua prietena tatălui le-a plăcut foarte mult. S-a dovedit că ea era o adevărată, nu o falsă ieftină, ca Liza la aceea, cum s-a aflat mai târziu, nici măcar numele nu era adevărat. De fapt, o chema Liza, Liza Kovrișchina. Ecaterina și Dima se potriveau ca caractere, aveau interese comune. Și cel mai important, ea era o suflet bună, iubea sincer întreaga lume, iar el îi răspundea cu aceeași dragoste. Dima nu se mai sătura să o privească cum se joacă cu Fred, cum stă ore întregi în biblioteca lui imensă și citește cu nesați, acoperită cu o pătură pe picioare. Dar totuși, ceva în viața lui Dima a rămas neschimbat. În fiecare vineri, stătea lângă șemineu, cu Fred și acum și cu Ecaterina, ascultând muzică clasică și observând tăcerea nemișcată a copacilor, care l atrăgeau cu frumusețea lor liniștită. Acum se simțea complet liber și fericit și îi mulțumea soartei că, cândva, l-a adus la ea. Această fată avea atât minte, cât și răbdare, iar cel mai important, căldura sufletului. Ce crezi? Voi putea să desenez acest copac? A întrebat Ecaterina, când stăteau sub coniferele întunecate și citeau fiecare cartea lor. Cred că merită să încerci, a răspuns Dima zâmbind. Așa că Ecaterina s-a apucat de desenat și s-a înscris la cursuri pregătitoare la Academia de Cultură. Liza, pe de altă parte, a reușit să-și atingă scopul. S-a căsătorit cu un german bogat, care locuia temporar în Rusia. După o lună, el a dus-o în Germania, unde s-au căsătorit. Iar după 2 ani, Dima s-a căsătorit și el cu Ecaterina. Au organizat o nuntă simplă și liniștită, fără rochii pompoase și cheltuieri scumpe, iar fiecare din această pereche a fost foarte mulțumit și fericit. Mă bucur atât de mult, tată, că ai găsit dragostea ta, se entuziasma Anna după toate aceste tristeți și neplăceri. Se adunaseră din nou toți împreună în cercul familial în apartamentul Dianei. Aceasta tocmai învățase să facă plăcinte minunate, așa că a decis să sărbătorească acest eveniment cu o întâlnire de familie bună. De fapt, Dima Vladimirovici, spunea Serghei, nu ți-am dat nicio șansă cu această Liza Kovrișchina. Toți au râs împreună. Știam că totul este o prostie, iar Ecaterina este cu adevărat o fată minunată și sunt foarte fericit pentru tine. Mulțumesc, dragi mei, a spus Dima, lăsându-și lacrimile să curgă. Acestea sunt exact cuvintele de care aveam nevoie să aud. Mulțumesc. Apoi au continuat să râdă, să comunice și pur și simplu să petreacă timp împreună. Și când Dima privea la această fericire liniștită care îl înconjura, înțelegea că acum nu mai era singur, acum avea tot ce putea visa.